Dimineața tuturor, bine v-am găsit aici la un nou livestream. Bă, nu știu ce să zic, am prins așa gustul livestream-urilor și îmi place, mai casual așa, mai cool. Și faptul că pot să vorbesc direct cu voi și faptul că voi vă puteți uita direct în timp ce mă joc live, da? Că de-aia se numește live. Asta mi se pare mai interesant, puțin. Acum hai să vedem dacă YouTube-ul pornește, dacă trimite notificare la oameni, aș spera. Dar, da, o să jucăm probabil niște GTA Online. Vreau să joc împreună cu voi, dacă o să vă mai conectați la sesiunile mele. O să jucăm împreună, dar mai întâi vreau să-mi setez eu totul pe aici. Că știți și voi, înainte de stream, trebuie să faci setări. Ia să vedem, ăsta cu notificările funcționează? Bă, ar trebui să funcționeze. Stați așa o secundică doar. O secundică, trebuie să-l setez eu aici să fie ok. Cred că o să-l fac un pic mai mare. Ia să vedem, s-a abonat? Funcționează? Da, funcționează. Ah, e perfect. Poate un piculez mai mic doar. Și să fie, uite aici. Ah, perfect, așa mă. Super. Bun, bine v-am găsit aici pe live. Încă nu știu ce facem, sincer, adică sunt și niște GTA. Probabil niște GTA, abia m-am trezit și eu. Alo, doamne. A fost nebunie curată aseară, frate, deci cei care au stat aseară pe live a fost wow. A fost wow. Cred că ăla de aseară a fost unul din cele mai șmechere live-uri pe care le-am făcut vreodată. Și cu pisica și cu Mihai. Mam. A fost șmecher. Dar, da, astăzi va fi la fel de șmecher, sper eu. Dar abia am început, așa că mai stăm puțin, mai așteptăm niște oameni. Și abia după aia vom intra și noi în GTA. Dar ce faceți voi? Ce mai faceți voi? V-ați trezit bine? Sunteți bine? Pisica a mâncat aseară fasole. Astăzi nu mai are fasole pentru că a terminat conserva. Și aparent am mâncat toată fasolea din conserva aia pentru că m-am uitat. Și deci mi se pare, mie personal, conceptul ăsta să mănânci fasole din conservă mi se pare ridicol. Adică, frate, nu știu, te duci să ții niște fasole dintr-o... Sunt destule chestii de unde poți să ții fasole. De exemplu la, cum îi zice, de la supermarket, e fasole, e de aia făcută, bătută, de toate felurile. No. Trebuie să mănânci fasole din conservă. Dacă nu ai mâncat fasole din conservă, n-ai trăit. Ceva de genul. Da, rip fasole. Dar aparent e bună, cică. Dar faza e că e exact cum e în DayZ, știi? Exact fasolea aia din DayZ. Pentru că dacă vă uitați acum pe canal la mine, la banner, o să vedeți că sunt doi șobolani și cu conservă de fasole. E, exact aia e. Exact aia, nici măcar nu glumesc. Aia din poză, aia e la mine în casă acum. Bine, e goală, că am mâncat toată fasolea, dar... oricum, nu uitați să apăsați și butonul de like dacă vă place live-ul și poate mai vreți să mai facem și alte live-uri pe viitor. Pentru că cred eu că live-urile astea sunt destul de interesante. Și încă ceva, dacă vă abonați la canal, o să vă apară numele pe ecran. Și cred că o să fac chestia cu numele un piculeț mai mare, pentru că știu că vă place când vă apare numele acolo. Așa că de ce nu? Ia să vedem dacă se abonează acum cineva. O să încerc să-l aliniez aici, să vedem dacă reușim. Ia să vedem noi. Se dau aici simulate a follower ca să văd, uitați. Da, uite acolo, cred că e perfectă, pentru că unii dintre voi aveți un nume de la foarte, foarte lung și nu apuc să vă aliniez corect. Așa că... Și iese din ecran numele, știi? E destul de straniu. Dar, da, mai e puțin până la milion. Nu neapărat mă grăbesc, dar o să fie interesant, pentru că am niște idei. Destul de mișto. Pentru că vom ajunge la milion. Și... Unele dintre idei vă includ și pe voi. Unele idei sunt planuri mai mari. Dar, uite, m-a întrebat cineva de ce nu primești donații. Pur și simplu nu cred că am nevoie momentan de donații. Adică nu simt necesar. Nu simt necesar să bag donații. Nu am nimic împotrivă, dar pentru mine cel puțin nu e nevoie. Dacă
considerați că vreți să mă ajutați cu ceva, da, și vă place ceea ce fac, puteți să apăsați butonul de like. Asta mă va face să văd că mă apreciați, știi? Adică în loc de o donație poți să dai un like, dacă vrei, ceva de genul ăsta. Știi? Eu mă uit și mă uit ca și fiecare YouTuber de altfel, na, toți YouTuberii se uită să vadă. Bă, am primit multe like-uri, înseamnă că am fost apreciat, că munca mea a fost apreciată, că le-a plăcut ceea ce am făcut și că vor să mai fac chestia pe viitor. Și când vezi multe like-uri așa, că se strâng, nu știu, te ambiționează, știi, cred că asta e cuvântul, te ambiționează să faci cât mai multe chestii. Te uite, de exemplu, te uiți la o serie și vezi 10.000 de like-uri și zici, wow, și 10.000 de like-uri, vrei să postezi mai multe chestii, vrei să faci mai multe. Dar vezi la o serie doar 1000 de like-uri, zici, bă, stai puțin, nu le-a plăcut, nu le-a plăcut ce am făcut. Cam asta e, cam asta e. Dar, da, dacă, v-am zis, dacă sunteți aici pe live, uite, sunt 6.000 de oameni și doar 5.000 de like-uri, ce facem aici? Haideți, băieți! Toată lumea care e pe live să apese butonașul ăla de like, aș aprecia foarte, foarte mult. Și vom porni imediat. Atunci mai fac niște setări aici. Deci, clr browserul cu abonații funcționează. Să vedem dacă game capture-ul va funcționa când bag jocul. Sper. Dar nu știu, vedem. Bă, câți abonați suntem acum? Stai să văd. Da, secundă. Deci acum suntem, mă uit pe live subfeed. Deci acum suntem 990.614.000. Da. Bă, o să mai fie. O să mai trebuiască să mai stăm până când facem noi milionul, mai e. Dar o să-l facem și o să fie frumos și o să aveți multe chestii interesante. Mă gândesc, am atâtea idei, dar nu pot să le dezvălui acum pentru că v-aș strica surpriza. Ce rost mai are surpriza dacă e, înțelegeți la ce mă refer. Bine, la un milion oricum nu va fi o chestie wow mare, dar după un milion, după vreo 2-3 săptămâni după un milion, atunci cred eu că va fi șmecheria șmecheriilor, pentru că atunci voi putea face proiectul ăla mare de care v-am tot povestit, care îl va include și pe Mihai, apropo. Ăla o să fie șmecher. Proiectul ăla abia aștept. Deci abia aștept să vedeți despre ce e vorba. E ceva într-un fel nemai făcut și la ceva la care nu vă așteptați în niciun caz. Nimeni nu s-a așteptat la chestia. Dar mă uftic, frate, că nu pot să vă zic încă. Deci mă uftic, aș vrea să dezvălui tot, să vă zic despre ce e vorba, să vă zic tot. Dar nu pot, n-am cum încă. Dar o să fie. De când faci live-ul? Bă, abia l-am început. Abia am început live-ul. Mai stăm puțin să mai strângă puțină lume și după aia vom porni la drum cu GTA și cu nebunii, cu chestii, cu șmecherii. Știți voi, cum facem noi de obicei. Bă, m-am trezit un pic mai târziu. Eu de obicei mă trezesc destul de devreme. Adică să zic pe la vreo ora, nu știu, 8, 7 chiar uneori, eu deja streaz. Nu, frate, acum m-am trezit la, cred că era 10 jumate. Zic, what the fuck, 10 jumate. Așa că aș fi făcut live-ul mai de dimineață, dar m-am trezit târziu, n-am avut ce să fac. Mamă, frate, sunt bucăți de rulat de la mine pe masă, what the fuck. Bă, seara a fost nebunie, curată. Cu ruladă, cu fasole, cu bormașina. Am scos și bormașina pentru voi, frate. Am scos bormașina pentru voi. Păi da, ce facem aici? Ia să vedem noi. Tot în regulă, fain, frumos. Bun. Totuși mecheros. Mă, nu prea îmi place. Aș vrea o altă melodie. Uite asta. Mamă, deci pe melodia asta pot așa să simt așa cum vine valul și mă ia și zboară. O, Doamne. Dacă începe mai puternic acum. Ia uzu. O, da. Începe valul. Vine valul și ne ia. Auziți-l doar. Auziți valul, ce nebun e. O, Doamne. Fă din mâini. Bă, la Hello Neighbor am cam terminat tot ce era de terminat. Mai sunt niște secrete ciudate cu site-ul ăla lor, dar... O să vedem. Nu știu ce să zic.
doar dacă e să mă mai bag în Hello Neighbor să mai caut secrete, dar mi se pare meh, știi, că am făcut tot ce era de făcut. O să vedem, dacă mai găsesc secrete, o să vi le arăt, să vă dați seama. Dar până acum eu cred că am făcut toate secretele și am făcut și videoclipuri cu fiecare dintre ele. Meriți miliardă, mamă, miliardă, ești nebun. Nu cred că are cineva așa ceva pe YouTube. Miliard, mamă. Stai seama, tu îți dai seama, un miliard de abonați? Nu cred că s-a inventat premiu pentru un miliard de abonați. Bine, nici n-are cum. Dar, zic așa. Zula, bă, Zula o să mai fac, dar o să vedem. O să vedem, nu acum, niciun caz. Acum este un live pentru GTA. Pentru GTA. Bă, hai să vedem dacă reușim să strângem și noi peste 8000 de like-uri. Zic eu că ar fi o chestie tare. Ce ziceți? Avem 7600. Putem să strângem 8000? Ia să vedem. Hai să vedem. Armata infinită poate acest lucru? Eu cred că poate. Eu cred că suntem forțoși. Avem această forță în noi. Deci dacă n-ați apăsat butonul ăla de like, apăsați-l să vedem cum se... Mamă, instant s-au strâns 8000 de like-uri. Bum! Tu știi cum? E asta, gen... E ca și cum am tras cu un glonț. Bum! Și instant, bam, s-a întâmplat. Voi sunteți geniali, frate. Voi sunteți demențiali. Vom începe în curând. Așa, să mai dau de pe cea. Așa. Hop, s-a oprit muzica. Da, sunt multe chestii pe care vreau să le fac alături de voi, dar rămân de văzut. V-am zis, e un proces prin care trebuie să trecem, dar o să fie chestii mișto. 9000 de like-uri deja, what the fuck? Bă, voi vă mișcați foarte repede. Băieți și fete, pentru că uite, sunt și destul de multe fete. Eu văd fete destul de multe și prin comentarii și cred că sunt. Adică na, acum pe net poți să spui ce poză vrei și ce nume vrei. Dar eu totuși cred că se uită și fete la stream și la canal și la astea. Nu? Sunt și fete sau sunt doar băieți? Ia să vedem în chat. Deci, acum vreau un chat. Dacă ești băiat, scrie sunt băiat. Dacă ești fată, scrie sunt fată. Și vreau să văd în chat câți băieți și câți fete se uită acum. Ia să vedem. Deci dacă ești băiat, scrie sunt băiat. Dacă ești fată, zici sunt fată. Ia să vedem. Ia să vedem, domnule, câți băieți și câți fete. Ia uite și fete, ia. Deci sunt băiat, sunt fată, ia să vedem. Uite, băiat. Bă, majoritatea sunt băieți, n-am ce zice. Dar uite, mai apare și câte sunt fată de obicei. Uite-te. Eu pe bune zic. Bă, sunt multe fete, mă, ce zici tu? Nu mă așteptam. Dar sunt destul de multe fete. Ok. Tare. Bă, deci, știți cum e? Gen, apare, sunt băiat. Deci cât un sunt fată așa la fiecare, e tare, e interesant. Adică îmi place că conținutul pe care îl produc eu vă place și, adică place și la băieți și place și la fete, la asta mă refer. Bun, hai să pornim GTA-ul. Cred că ne-am strâns noi destui omușori. Voi porni GTA-ul acum. Stați așa o secundă. Închid și ăsta de aici. Stați așa să restartez ăsta de abonați. Una, două, imediat. Pornim GTA-ul după asta. Știți voi că trebuie să stau la GTA, nu? Să se încarce. Da. Să credeți că să nu credeți. Să-ți mă duc să închid un geam, că face gălăgie. Mamă, urăsc chestia asta. Bun. Hai să vedem. Grand Theft Auto. Play GTA. Pornește șmecheria de aici. Pentru cei care întreabă de pisica, pisica și filmează și ea un episod pentru azi. Pentru că ieri n-a apucat să filmeze. Așa că după aia o să vedem noi ce face ea, dar habar n-am momentan. Mihai probabil doarme, pentru că Mihai doarme foarte mult. Gen, Mihai cred că doarme până la 1-2 de obicei. Și bravo lui, adică cine nu și-ar dori să doarmă până la 1-2, știi? Dar da. Înseamnă că merge GTA-ul, băgat. Ar trebui să meargă. Da, merge. Stai să dau ăsta order. Move up. Game capture.
Și las în carce asta și am dus să închid un geam. O secundă. Revin într-o secundă. Aolea! Bă, dar nu prea e destul de înnorat așa, nu știu, nu mi se pare vreme faină afară. Nu, chiar mi se pare destul de iurea vremea, sincer să fiu. Dar, da. Ne așteptăm să mi se încarce. Băi, și o să vreau să intrați pe mine cumva pe asta. Pe sesiune. Cei care aveți GTA, pentru că vreau să mă joc împreună cu voi. Aseară mi-a plăcut foarte mult chestia auto-avalanșul și aș fi vrut să mai joc, dar era pur și simplu atât de târziu încât... Bine, atât de târziu. Făcusem live de 3 ore, la asta mă refer, știi? Că târziu nu era, era vreo 10 ceasul. Dar făcusem live-ul eu de vreo 3 ore și, frate, când ajungi pe la 3 ore deja simți oboseala, știi? Și da. Dar... văd că totul e în regulă. Bă, vă mulțumesc că ați venit aici pe live-ul meu. Văd că suntem peste 9000 de oameni. V-am zis, dacă sunteți noi cumva pe canal, puteți să vă abonați cu butonașul la roșu. Și în momentul în care vă abonați, vă apare și numele pe ecran. Și de asemenea, veți fi notificați în momentul în care eu postez videoclipuri sau în momentul în care eu fac live-uri. Ca voi să fiți primii care ajungeți acolo pe videoclipul respectiv. Vă anunță pe telefon direct sau și pe calculator, dacă aveți notificările activate pe calculator. Mi se pare, adică nu știu, eu mi-am pus acolo la widget-ul ăla de abonare un fel de pepenaș ceva, dar mă gândesc să pun, nu știu, altceva poate. În stream-ul ăsta nu știu dacă vom juca doar GTA, vom juca GTA la început și probabil vom schimba pe alte jocuri mai încolo. Deci, așteptați-vă și la alte jocuri în principiu, pentru că cred eu că vom juca și altceva. Cred. Adică nu știu, momentan habar n-am. Momentan începem cu GTA și vedem, vedem pe parcurs cum decurge trebușoara. Dar acum știți voi bine, ca de obicei, trebuie să stăm să așteptăm și să vedem când se încarcă jocul ăsta, pentru că durează foarte mult de obicei să se încarce. Ia să vedem aici, 990.000, da, exact. De ce nu se mai vede? Păi se vede un loading, ce vrei să se vadă. Joacă și Minecraft. Bă, Minecraft am jucat spre surprinderea multora. La începutul canalului chiar am jucat cu Pink. Dar nu e un joc neapărat de mine. Adică am jucat foarte mult și pe canalul celălalt pe care am avut. Am mai avut un canal mai de mult. Nu era în română. Dar am jucat, pe vremea aia am jucat când se lansase prima dată Minecraft-ul. Da, nu. N-am nimic cu jocul, pur și simplu nu e de mine. Bun, hai să vedem. Uite, deci asta e sesiunea, dacă vreți să intrați, vă arăt numele la oameni pe care puteți să dați join. Dacă vreți să dați join. Exit via vehicle. Hai să mergem. Bă, câți bani am eu? Stai puțin să văd. Am 758.000. Nu, 756.000. Mă gândeam că poate pot să mai... aș vrea să iau un elicopter nou. Dacă te duci la Warsaw, aici ai posibilitatea să-ți iei... uite ăsta. Valkyrie. Deci Valkyrie-ul ăsta mi se pare genial. Dar uitați-vă cât costă. Aproape 3 milioane. 3 milioane. Glumești cu mine, 3 milioane. Uite, să vă mai lăs acum pe ecran lista de oameni. Și vezi, poate vă dă cineva aia să intrați, că la mine e lista full aia de ad-uri. Și nu știu exact cum să le scot. Cam asta ar fi problema. CSGO, te rog. Bă, CSGO am mai jucat, dar mă joc în mare parte casual și... aș mai face, sincer, aș mai face pe canal. O să vedem, poate o să mai fac. Who's your daddy? Who's your, așa cum se aude, daddy. Încearcă Far Cry 4. Bă, nu cred că o să-l încerc, pentru că e destul de vechi. Hai să ieșim și noi de aici. Cât costă GTA? GTA era destul de ieftin. Bine, dacă te duci acum pe Steam, probabil e full price, adică gen 50 de euro. Dar dacă te duci pe site-uri de-astea gen Kinguin sau G2A, probabil îl găsești la prețuri mult mai mici. FIFA 17 joci? FIFA 17 mi-am... m-am jucat... apropo, să-mi schimb și eu hainele. M-am jucat, nu știu dacă FIFA 17 sau care FIFA era, nu mai știu exact.
Dar m-am jucat, țin minte, și... Era, era ok, adică, dar în niciun caz nu e un joc pentru canalul meu. Adică îmi plac și mie jocurile astea, gen NBA sau FIFA, dar să mă joc eu așa, știi, casual, nu... Nu o să fac pe canal. O să mergem la un magazin de haine un pic mai departe. De fapt, nu de haine, trebuie frizerie. Ne găsim o frizerie. Oh, shit, era să mă duc într-o clădire. Să găsesc o frizerie undeva, până când reușiți voi să intrați pe sesiune. Dacă e cineva treaz care intră pe sesiune, pentru că nici măcar nu știu dacă... Dacă v-ați trezit cei care, care aveți GTA și vă jucați. Ar fi șmecher să intrați din nou cu mine, dar dacă nu, probabil doar seara. Doar seara intrați voi pe GTA, ceea ce nu e o problemă. Nu știu, recent, adică obișnuiam să fac episoade de GTA, dar acum fac live-uri de GTA și mi se pare șmecher, frate. Mi se pare șmecher să fac live-uri de GTA, pentru că vă pot include și pe voi în live-urile astea, știi? Pe când în episoade nu pot să incluzi. Bine, nu zic, vom mai face și episoade, chiar am filmat un episod de GTA, dar... Mi se pare și mai chiar că poți să faci și live-uri cu GTA și să fie interesant. Adică chestii pe care nu le faci în episod neapărat, uite, le faci în live. Stați așa o secundă. Am blocat o secundă imaginea ca să mă uit eu pe live. Am dat un alt tab, o secundă doar. Ca să-mi setez și eu live aici să vă văd chat-ul, știi? Cam asta ar fi faza. Sunt peste 10.000 de oameni, vă mulțumesc din suflet că ați venit pe live-ul meu. Și de asemenea, v-am zis, dacă vă abonați la canal... veți primi notificare în momentul în care eu voi posta ceva și de asemenea veți fi primii pe videoclipul respectiv și pe live-uri și da, destul de șmecher. Ia și vă apare și numele pe ecran, de ce nu? Bun, aici la ochi. Poți să-ți faci ochii altfel, lol, what the fuck. Nu vreau să mă machiez. Lipstick. What? Îi pune ruj, frate, du-te bă de aici că nu vreau, știu. Face paints. Wow, uite-te la ăsta cum e. Băi, ești nebun? Oh, a intrat cineva, Radu Fus. Radu Fus, salut Radu. Intrați pe Radu dacă e. Radu, dă-le accept, te rog. Că ar fi șmecher dacă ar putea să intre toți pe tine și să jucăm împreună. Expose skull. Poți să dai opacity-ul de aici. Ah, uite mă, fii atent. Poți să-l faci full să se vadă sau doar puțin? Mie îmi place să vadă 100%, dar... Interesantă chestia asta. Gabi HD12, salut! Ia uite că au venit. Nu știu ce față să-mi fac. Oho, ce-i cu... Mamă, ce fețe! Bă, șmecher, mă, n-ai ce zici, adică... Da, uite, cred că o să-mi o schimb pe aia. Ia să vedem dacă... E interesant asta, e ca și cum gen, fața mea ar fi ruptă în două și s-ar vedea scheletul. Cred că asta e destul de interesantă, dar ochii, în schimb, hai să vedem la... Unde avem noi? Chest? Lol, poate să mă tun... Pe bune? Ce ciudat, frate, poate să mă tundă pe... Părul de pe piept, what the fuck? Contacts? Aha, uite aici pot să-mi schimb ochii. Hai să vedem noi ce ochi să ne punem. De ce nu-mi iau două monitoare? Bă... Chiar mă gândesc să-mi iau două monitoare, sincer să fiu. Mă gândesc să-mi iau două. Ăștia sunt E. cola. Vorbim virus și eu, asta ce e? Robert Infinite, ia uite Robert Infinite. Alex Mihai. Rezvio. Bine ați venit, băieți. Pe unii dintre voi vă recunosc de pe live-urile de seară. Doexius. Andrei Pușcaș. Uite Antonio Florin. Bravo, bine ați venit. Bine ați venit. Bă, o să vedem. Deci eu acum am demon. Infected. Uite, undead. Uite ăștia vreau. Pentru că sunt ochi de zombie, cum ar veni ăștia. Și vreau să mă fac așa gen zombie. Nu știu de ce, adică până acum mă jucam, caracterul meu nu era stilul ăsta zombie, dar acum pare că îmi place, știi? Parcă mi-a făcut așa poftă să mă joc, să fie stilul zombie. Bam, bam, bam. Bun. Tot în regulă aici, să vedem. Și chiar e faza amuzantă că dacă cei care sunt pe sesiune vin aici, se pot băga în fața ăluia care te face. Bă, care... Bă, ăla era elicopterul meu.
care mi-a omorât elicopterul? Pe bune, frate, pe bune, ce? NPC-urile au făcut asta? De ce? Uite și Edward, Vasileo 3. Din nou, oamenii se întreabă de ce îi adăugați, săracii. Uite, pisica Mao Mao. E și ea sau el pe chat, nu știu exact ce e. Pisica Mao Mao. Cine e cu elicopterul? Ia să vedem dacă putem să... Lol. Robert, what the fuck, Robert? Robert, ce faci? Pe bune? Așa se aterizează elicopterul la tine? Oh, doamne. Ăștia sting focul. Ia ieșiți voi afară, hai. Stai să stingem pe Robert. Robert! Aoleu, m-a dat jos din nou! Bă, ce facem? Bă, m-au luat la bătaie ăștia, ești nebun. Hei, alo, ce faci? M-au luat la bătaie ăștia, fii atent la ei. Andy Mar. Da, mă, vă știu pe toți. Ați fost cu mine o grămadă dintre voi. Și văd constant pe toate live-urile. Ia uite-l cum s-a pus în spate acolo, lol. La câtă Caterinca. Ok, hai să dăm contact, hai să dăm Lester ca să nu se urce cu noi poliția. Ia uite-l, mă, cum stă în spate acolo ca băiatul. Ce, vă place? Vă place, mă, cum să nu? Remove wanted level. Gata, nu? Lăsați-ne în pace. După noi nu mai vine poliția. Mamă, ce era să intre în mine poliția. Sunt mare fan pisica și Max. Bă, îți mulțumim. Îți mulțumim că ești. Aoleu, m-am blocat. Ai! Vai de capul meu. Mai ieșim de aici? Hai că ieșim. Hai că ieșim, de ce nu? Bam! Dau cu stropitoarea pe voi. Dau cu stropitoarea pe voi, ia. Putem să sărim de aici? Cred că da. Ce-a fost asta? Bă, l-am pierdut pe ăla pe drum. Am pierdut unul pe drum. Urcați-vă... Aolă. Oricum, poate să urce în lateral acolo, vezi? Urcați-vă în spate. Cred că în spate vă puteți ține de chestia... Ia uite, ăla s-a urcat acolo sus. În spate, în spate. Oh! Mamă, ne feliază la cu elicopterul. Gabi e cu mașina rachetă. Uite cum stă tipul ăla pe lateral acolo și cum poate să tragă. Mi se pare genială chestia aia. Bine, sunt mai multe mașini la care poți face chestia asta, dar... Hai că îl stropim pe Gabi. Ia Gabi de aici. A picat. Am pierdut pe drum. Ce vă mă te-ai împiedicat, mă, nene? Vino, goci. Hai că facem și poză. Facem și poză. Dacă vreți. Cred că mergem pe plajă. Cred că mergem pe plajă dacă vreți să facem poze și chestii. Hai să vedem. What? Mam. Dar de ce vine poliția? Ah, cred că a tras tipul ăla de aia. Și nu mai am Lester. What the fuck? Ăla e un NPC. De ce a intrat așa? Bă, NPC-ule, dă-te de aici. Sesiunea e cam full. Dați vote kick la englezi. A, puteți să dați dacă vreți, n-am nimic împotrivă. Oho, ce faceți, băieții? Ia uite cum mergem în formație. E șmecheră chestia asta, știi că mergem așa, parcă ești bodyguards așa, și mi se pare șmecher. Aș face clubul de motocicliști, dar sunteți prea mult și nu pot să vă bag pe toți. Uite, Edion 12, 03 Mircea, bă, l-am pierdut pe tipul ăla pe drum iarăși. E mort? A decedat. Bă, toți aveți mașină rachetă? Toată lumea are mașină rachetă, toți au venit cu mașinile rachete. Ia să vedem. Băliu! Stand jam fail, bă, cred și eu la cum m-am dus. Cred și eu că a fost un fail. Ce aici, mă, ești nebun. Cluburi de motocicliști ar fi interesant să facem mai multe, știi?
Dar eu nu am, no, eu chiar nu am club de motocicliști, adică eu când mă jucam pe motocicliști, tot timpul făcea Mihai clubul de motocicliști. Ce? Neață. S-a trezit. Ce? Ba nu, am filmat, bă, da, știu, le-am zis că filmezi, ia uite-l mă. Deja este scenea full, uite, deci bă, dacă faceți voi club de motocicliști, poate da. Și acum dă boost, dacă ai. Bă, ce face ăla? A rămas așa, este de cu sniperul la el. Ești bine? Nu poate să vă țină la prieten permanent, pentru că în momentul în care noi filmăm, nu putem să avem haos de genul ăsta, știi că nu, n-ai cum. N-ai avea cum. Din nou, când când vom face live-uri și astea, vă adaugă din nou și tot așa, știi? Că n-am cum. Că altfel ar fi haos pe episoadele de GTA și n-avem cum. De haosul facem pe live-uri, știi, cam asta. Uite, clubul infinit. Hai că dau join. Monster Recruit. Păi da, da, gen la care dau join? Robert Infinit e cu Infinit. Păi da, dar sunt mulți, uite, Rezvi, eu toți sunt, toți vor să mă invite într-un club. Mamă, ce e aici? Cred că 8 în fiecare club. O să dau la Robert, momentan. Mergeți toți. Mergeți toți într-un club, fiecare într-un club. Și mergeți toți așa. Haideți aici. Bă, mă bate. Bă! Vreau să mă dau în ăsta. Nu merge. De ce nu mă ia? E, dacă nu mă ia... Merge singur, eu sunt trenul. Uite-te la ăștia, mă, ce fac aici, ești nebun. Tu-i vezi? What the fuck? Și poliția... Bă, a fost o aterizare bună, aș spune, pentru că am picat pe cortul ăsta. Se publică, vrei ceva? Bă, aș vrea dacă... Am și zap cu Da, vreau. Poți să-mi pui tu direct? Ba da. Dacă vrei, da. A, nu, trezește-te, Bă, ce mă bateți, bă? Ia uite, bă, ce mi-au făcut. Ăștia care sunt gen englezi sau ce-o fi ei, ăștia nu înțeleg ce facem noi aici. Habar n-au, știi? Și se uită așa, gen, what the fuck? Dacă vreți, puneți-vă pe... Ia stai să încercăm ceva. Toată lumea sus pe umbrela. Umbrela asta. Haideți să vă urcați sus pe ea. Aici sus. Pe umbrelă, pe umbrelă. Sus, sus, sus. Sus pe umbrelă, sus pe umbrelă, sus. Bă, nu! Sus pe umbrelă. Acolo. Lol, Robert, ce ai făcut? M-ai marcat să mă omoare. Bă, m-au marcat ăștia să mă omoare. Motorcycle Club. M-a dat afară din motocicliști. What the fuck? A crezut că mă avansează și m-a marcat pentru moarte. Ia uite. Acum, mamă, ce e aici? Știi ce merge aici? Un airstrike, frate, da. Vă dați seama dacă aș fi dat un airstrike acolo? Cred că ar fi fost nebunie curată. Un airstrike în direcția aia așa. Dar da, stați așa o secundică doar. Totul fain frumos, lejer. Bun, dacă vă abonați la canal, dacă nu sunteți încă abonați, aveți butonașul la roșu. E gratuit și în momentul în care apăsați butonul vă va notifica automat. În momentul în care eu fac live sau în momentul în care eu fac episoade,
Și voi puteți să fiți primii care ajungeți aici pe videoclipuri. Și de asemenea, în momentul în care vă abonați, vă apare și numele pe ecran. What the fuck, bă, ce faci? Oh my god. Și că am scăpat. Bravo, și acum ce? O să dau contact. Da. Gata, sunt eu șoferul. Bă, mașina asta nu știe să meargă sub acvatic. Da, că am închis portiera, că nu, mă ia curentul. Ia vă zici, poliția pe afară. Gata, uite așa. Hop. Gata, oameni buni. Asta era. Mașina subacvatică la dispoziția noastră. Nimeni nu știe unde sunt. Toată lumea vine în apă acum, că ei cred că sunt aici. Dar eu o să mor în curând. Și fiți atenți cum o să dispară toți de aici din apă. Uite, toată lumea vine aici. Alo. Să-i vezi pe toți cum vine în apă. Ia-te. Max. Câinele, nu, câine panda. Error 69. Gata, am decedat. Am vrut să fac asta pentru că mi-ar fi luat o grămadă să ajung până sus, să not, așa mai degrabă am stat acolo. Da, a fost o idee bună. Oh, uite poliția. Dă jos poliția. Hopa! Hopa, pune-te la șofer. Până m-am pus eu la șofer. Da, i-am zis lui ăla că fac stream să nu se panicheze. Că săracul se panichează. Ia uite bă câți poliți ești aici. Haideți aici, haideți aici. Hopa sus, hopa. Toată lumea e aici. Bă, dar eu am furat mașina de poliție și nu vine poliția după mine, stai, de ce? Nu, nu mă bag pe pasiv, că e mai distractiv așa. Bă, leu, cât mi-ai adus. Ok, lasă-mi aici. Poți să iei pe aia de acolo? Mersi. Mi-a adus acuscă. Mi-a adus acuscă pe pâine. Yeah. Cui place acuscă de aici? Vă place? Mie place. Bă, e bună. Săracii ăștia sunt traumatizat, frate. Ăștia pe care, cu care jucăm aici pe live. Deci sunt traumatizați de voi. Să fumezi? Nu fuma, de ce să fumezi? Dăunează grav sănătății. Trebuie să pui bare de ferit. Cui nu-i place? Adevărat. Adevărat crește. Frate, zacuscă e zacuscă. Bă, ăsta fumează la mine mașină, ieși? Ieși, mă. Uite aici. Domnule polițist, dar a trebuit să fur mașina asta pentru că ăla fumează la mine mașină. Mircea! Dacă fumezi iarăși la mine mașină, te dau jos. Atas trebuie. Ai grijă. Ai grijă că te... Te privesc. Dacă cumva te apuci și fumezi la mine mașină, te dau jos. Gata. Păi dar ce facem aici? Voi dați request la mine la crew, dar eu n-am crew. Nu e al meu. Nu e crew-ul meu, e al lui Mihai. Deci la el trebuie să vorbiți dacă vreți să intrați în crew. Eu n-am avut niciodată. Nu știu unde ți-e telefonul. Nu. Probabil. Nu, ai făcut prea mult. Da, prea mult, că m-a ajuns asta. Pune-mi frigider dacă tu nu vrei.
What the fuck e aici? M-am întors o secundă, frate, o secundă. M-am întors. Aolo, nu începe, te rog, nu. Nu începe cu o secundă, că... Cine mai știe mimul nostru cu o secundă, a? Aolo! Ce, bă! Doamne! Nu. Te rog, nu începe cu o secundă. A, da, ai și tu. O secundă. Bă, la plouă afară, ești nebună ca... Se mai întâmplă. O secundă. Vreau să văd toată lumea pe chat. O secundă. Ia să vă văd, oameni buni. Cine știe mimul nostru cu o secundă? Vreau să văd. Da, bă, când intrăm noi pe sesiune, toată lumea se sperie și fuge. O secundă. Ia să mă uit pe chat. Stai așa că blochez o secundă imaginea. O secundă. Aia cu o secundă, pentru cei care nu știu, este de pe live-ul cu Dead by Daylight, pentru că acolo era melodia aia. Tot timpul era melodia aia. Da, da, da. Și așa am rămas în minte încât vorbeam așa, știi? Bă, leu, scuze, scuze. Bă, dar ce? Plouă? Uite ce plouă. Cine a trimis racheta? Eu. Bă, leu. Am vrut să zbor pe acolo. Ia mai încerc o dată. E, dar... Vai de... Aha! Mamă! Voi ați văzut fața asta, mă? Deci m-a ridicat ăla în aer și din aer mi-a dat boost. Hai că asta a fost șmecher. Trebuie să recunoașteți că a fost șmecher. Sper să termine ploaia asta. Hai pe iacht? Mm. Poate da, dar mă gândeam să facem niște misiuni de alea distractive. Bă, du-te mă de aici și șmechere chestia asta. Când mă ridică câte cineva, păi am dau boost în aer și mă zbor. Direct pe stradă. Ho, mamă. Du-te mă, că eu nu înțeleg cum reușesc să fac asta. Mi se pare șmecher rău de tot. Fuck. Avalanșa aia automatică? Ba, erau chiar distractiv, să știi. Aș băga câteva runde de aia. Dacă vreți. Dar faza e că după aia o să ne fie greu să ne găsim pe sesiune, știi? Nu, se prăbuși tu exact aici. La misiuni nu putem intra toți. Păi, misiunea are 30 de locuri și aici suntem 28, deci putem intra toți. Salut, Terror, salut! Îți mulțumesc că ai venit aici cu noi pe live. A, bă, și în general vă mulțumesc la toți pentru că îmi place foarte mult să fac live. Adică, nu știu, m-a prins așa recent să fac live-urile. Și chiar vreau să fac mai multe pentru voi. Și că de ce nu? Mamă, cum a ajuns mașina asta? Cred că o să facem avalanșa aia automată. Cred că ne băgăm pe avalanșă. Acum, na, nu știu dacă ceilalți au timp, pentru că, uite, mă întrebați de pisica și Mihai. Nu pot să-i rog pe ei tot timpul când fac eu live, știi? Nu, fiecare are treaba lui. Mamă, chat-ul meu tot încă a mai rămas cu o secundă, ești nebun? Bă, cum mă torul ăla? Fuck!
Vă vine să credeți cum am fost aruncat din mașină? Oh my god. Pă, nu mi-aruncați mașina afară. Ia uite-i, mă. Ia uite-i, mă, ce e aici. Repede, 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 în mașina rachetă. Nu, nu-mi furați mașina rachetă. Bă, mi-a furat mașina rachetă. Ok. Uite, asta are valoare. Asta e cu bani și valoare, iată-l ia. Bă, o să bubuie. Ia să mă urc eu la Robert aici. Nu mă găsește nimeni. Dacă eram acolo, vă spuneam unde e. Acum nu pot. Acum nu poți. Mai cu... Vale, Robert, dacă îmi dai în apă... Vai de că... Dă în apă, Robert, ascultă-mă pe mine. Ești, o să fii cel mai tare dacă dai insurgentul în apă. Robert, dacă ne dai în apă... Ascultă la mine. Robert, nu că m-a mai dat odată, s-a aruncat cu mașina poliției. Robert, parcă dar, el... dă-i cu viteză, apasă pe F-SAR și lasă comanța acolo. Nu, nu fă așa ceva. Uite la mine. Auzi ce zic eu? Nu fă așa ceva. Nu fi... nu fă nebunii de gen... Aoleu, aoleu, care... trage cineva noi. Aha, v-a văzut. Robert, ne luăm rachete! Robert, sper că știi să conduci. Mamă. Bă, mi-am luat șofer profesionist, ești nebun? Uite-te ce le evit. Da. Până când? Bă, dacă ne... Dar ne luăm multe rachete de în spate, nu știu de unde. Dacă le-ai zis unde suntem, normal. Nu poți pe acolo... Robert, e de dând acolo, ce ai făcut? Dar ce-i mă, cu buzzer după noi sau cine trage? Că nu știu, trage unul cu rachete. Da, oleu, uite-l. Gabi. Gabi e după noi. Robert, nu în apă! Așa, bravo. Nu, Robert, că... Bă, merge sub apă, ești nebun! What the fuck? A mers o secundă! Dar până când? Bravo, Robert! No! No! Ascunde-te că vin șacalii! Vin șacalii, mă ascund! Bă, leu, Robert, fugi! Fugi, Robert, că ne vor să ne omoare! Uite, câinele panda! Fure! Câinele panda! Oh, mi-a dat una după ureche. Câinele panda e karatist. Bă, ăsta e Kung Fu Panda, ești nebun. Dă o mașină, repede, că trebuie să fug. Gata, nu mă mai vede nimeni. Am scăpat, nu mai știe nimeni unde sunt. Nu mă prindeți. Gata, am scăpat. Nu știe nimeni unde sunt pentru că sunt într-o mașină. Am scăpat, sunt bine. Dar știi ce? Ia să fac eu clubul meu, să mă dau ghost. Oh, the maximum number of CEO. Aparent sunt prea multe firme pe sesiune și nu te mai lasă să-ți faci alte. Eu n-am mai văzut chestia asta până acum. Mafia Rusa 18. Da, te știu și pe tine. Mamă, frate. Eu fug. E unul în spatele meu, nu știu cine e, dar nu vreau să știu. Aoleu, vin șacalii după mine. Și nu pot să mă dau mă dau de pe radar, stai. Lester, salvează-mă. No. Off the radar. Gata, nu mai știe nimeni unde sunt. Nu știe nimeni unde sunt, sunt ascuns. Sunt doar o mașină de pe stradă. No! M-au pierdut! LOL! Salut, patroane, ce faci? E bine? Fugi! Ok, hai să vedem ce mașină ne luăm noi de aici. Nu știe nimeni unde suntem acum. Au plecat... Mi-au pierdut urma toți. Ah, vedeți pe live unde sunt, shit! Da, voi vedeți pe live, dar nu știți unde sunt. Până vedeți voi, eu mi-am luat o mașină așa și fugim. Gata, băieții, așa da. A, mă, că am scăpat de voi. Am scăpat. Aoleu, m-a găsit un... No! Aoleu! Spa
spargi roțile. Ăla e cu C4 pe ușă, ești nebun. Pune Mircea, pune criminalii după mine. Mircea nu faci așa ceva. Ce faci, Mircea? Eu fug. Hai că nu știe nimeni unde sunt acum. Am scăpat. Fasole, Diez? Da. A zis Diez fasole. A fost bună fasolea. Ah, fuck. Bă, vin toți după mine, ești nebun? Trebuie să fug de aici. Fugi? Oh, ce e aia? Văd un vehicul special pe hartă și nu știu ce. Voi vedeți, uitați-vă pe hartă că toți vin după mine. Oh my god. Fug. Încerc să scap de ei. Ia să vedem dacă reușim. Oh, Doamne, toată sesiunea vine pe mine. Scapă. Nu, Gabi, nu! Au, oh! Câinele panda caratist! No! Ce ai făcut, mă? No! Robert, salvează-mă, Robert! Ești singura mea speranță! M-au prins, bă, șacalii ăștia, bă, nene! Uite-mă! Oricum, vreau să vă aduc aminte că dacă vă abonați la canal, aveți acolo un buton roșu, dacă apăsați butonajul la roșu, vă puteți abona și în momentul în care vă abonați, vă apare numele pe ecran și de asemenea, vă fi notificați automat când postez eu videoclipuri, așa că vă recomand să fiți abonați. Robert, salvează-mă! Așa, Robert, ajută-mă, Robert! Ajută-mă! Dă-i drumul! Așa, dă-i! Hai, Robert! Mașina asta ne va salva. Nu în apă! Nu! Robert, tu ai o problemă cu apa? De ce te bagi tot timpul în apă? Oh my god. Oh! Buzzer tu, Alex Mihai! What the fuck? Dă-i fugi! Fugi! No! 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 Bă, du-te-mă de aici! Vai de capul meu! Ce șansă să ai, frate? Îmi trebuie insurgent. Contact, mecanic, insurgent, urgent. Insurgent. Robert, sună-ți un insurgent sau ceva? Că nu-mi răspunde mecanicul la telefon. Insurgent, hai repede până-și dau ăștia seama. Your personal vehicle is not empty. Cine mi-a furat mașina? Bă, mi-a furat cineva mașina. Mircea a pus criminalii pe mine. Oh my god. Mircea, cum să faci una ca asta? Una ca asta, Mircea? Toată poliția e după mine, mai pui și criminalii după mine. Oh my god, fugi. Trebuie să fugim. Hai că nu mă vede. Dă-te, bă, ce mașini mi-au dat și ăștia mie acum. Vede, cine e ăla de jos? Zombă fugă. Te-am omorât? Au, fuck. Taci că mă ascund aici și nu știe nimeni. Ia auzi, nu l-am lăsat să fumeze pe Mircea? Și acum a pus criminalii pe mine din această cauză. O, Doamne. Singura noastră scăpare va fi pe iaht, cică. Dar nu știu ce să zic. E riscant pe iaht, oameni buni. E riscant. Până ajunge pe iaht o să mai dureze. O, Doamne! Ah! Alex Mihai, cum ai reușit asta? A intrat cu buzzard-ul după mine. Ok. Cred că știu o zonă unde să mă ascund. Îmi trebuie mașină, repede. Îmi trebuie mașina ta, îmi pare rău. Serbi, blondu. Nu țin cu nicio echipă că nu mă pricep. Habar n-am. Deci sunt paralel total cu fotbalul, cu basketul, cu toate sporturile astea în general, nu mă pricep. Oh, Gabi, nu veni după mine, Gabi, stai acolo. No! Aoleu. Vai de mine.
Vai de mine, sunt fugărit de toată sesiunea în momentul de față. Sunt fugărit de toată sesiunea în momentul de față. Stai pe loc. Și poliția mă vrea. Alexandru, 7112, salut. A, Gabi, vrei să mă ajuți? Și Răzvi. Oh, ok, băieți, sunteți de-ai mei atunci. Ok, băieți, ăștia sunt de-ai mei. O, Doamne. Hai că fugim, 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 fugim. Darius, salut, Darius. Bă, ne-au pierdut urma, cred. Ne-au pierdut urma, suntem bine, nu mai știe nimeni unde suntem acum. Suntem bine, am scăpat. Nu mai vine nimeni după noi, ia uite ce lejer. Nici măcar poliția. A sunat ceva la Lester, cred. Nu cred că să fi scăpat noi așa. Nu știu cine sunt ăia, deci nu știu, dacă îi văd în chat, poate da, dar... Vrei să mă ajuți? Bă, noi mergem pe aeroport acum, deci dacă vrei să vii... Gabi, tu ai sunat? Bravo. Mă gândeam eu că a sunat cineva la Lester, că n-aveam cum să scăpăm așa de ușor de poliție, îți dai seama. Intrăm și noi în misiunea aia? Bă, o să intrăm, dar știi care e faza? După ce terminăm misiunea... nu mai pot să vă bag pe sesiune. Adică pot, dar e greu. Și de asta vreau să stăm mai mult pe sesiune și pe aia ne băgăm și la misiune. Stați calm că toate la rândul lor. Hopa. Hai. Perfect. Hai să căutăm un titan de la mare. Hai să găsim un titan mare. Ar fi mișto dacă aș putea să vă bag pe toți într-un titan, dar... Nu cred să avem astfel de șanse. Nici măcar nu găsesc titan aici. Trebuie să-l sun, stai să văd. Dacă mă duc la Pegasus, încerc să sun la un titan, să văd dacă îmi spawnează. Văd mai avioane de la mici aici. Titan. Clar, numai în aeroportul ăsta poate să-mi dea titan. Nu cred că ți-l dă în partea cealaltă a hărții. Bă, voi sunteți rei sau sunteți buni? Nu știu. Uite-l că mi l-a dat. Sunt două acum. Pup. Fuck. Haideți toți în titan. Toată lumea în titan. Ia uite. Toată lumea în titan, hai. Îmi iau loc. Sper că nu murim, nu? Scuze. Q Carry Gaming, scuze. Să-ți dau și invite? Bă, o să dau invite la toți de pe sesiunea asta, în misiunea aia. Vai de capul meu, suntem mulți înăuntru, cred. Aia alții sunt în spate, aia nu văd nimic. Aia n-au geamuri acolo. Vai de capul meu, o să încerc să... Aveți încredere în abilitatea mea de a ateriza? Taci din gură tu! Aveți încredere în abilitatea mea de a ateriza acest mare mamut pe o clădire? Ia să-mi spuneți voi, ce părere aveți? Voi reuși acest lucru? Voi reuși să aterizezi titanul pe o clădire? A? Vreau să aud păreri. Vreau să mă urc pe... What the fuck? Ok, încercăm să-l aterizăm. Ești copilot? Ah. Maxi pilot. Kilot. Max este kilot. N-ai încredere? Cum să n-ai încredere? Corina, cum să n-ai încredere? Eu aterizez asta. Corina a zis că n-are încredere. Bă, Corina, eu aterizez asta lejer, tu n-ai tre... Ah! Aia s-a întâmplat. Da. Da.
Aia s-a întâmplat. S-a întâmplat, da. Chiar da. Oh my god. Frate. Hai să văd dacă pot să dau secure serve. Registrez CEO, nu pot aici. Că-s prea mult CEO. Robert! Robert a venit cu elicopterul roșu. Salvează-mă, Robert! Gata. Perfect, la fix! Bine, Robert! Ia să-l vedem. Da. Ne luăm loc! Robert, ai grijă că ne luăm loc. Dacă mai joc Need for Drink, bă, o să mai joc, că e distractiv jocul. Și Need for Drink și Catch a Lover e distractiv. O să le joc. Vreți să facem misiunea? Hai să o facem, că am stat în free roam destul. Play job, Rockstar Created, bookmarked, stai. Nu Rockstar Created, bookmarked. Și aia era undeva auto, automatic avalanche se numea. Automatic avalanche. Slow, what the fuck? Am dat să intru în misiune imediat înainte să mă bubuie Robert. Interesant. Automatic avalanche o să fie night, noon. Nu știu ce e noon. Morning, clear. First win 4 runde, purchase, confirm. Auto invite, off from current session. Vedeți că primiți invitații cei de pe sesiune. Dați join pentru că da. Și de asemenea, dacă n-ați dat încă like la acest live, v-aș ruga să apăsați butonul de like în momentul de față, pentru că ar fi destul de tare. Uite, avem aproape 15.000 de like-uri. Hai să vedem, eu cred că putem să strângem. Avem 14.591 de like-uri. Strângem 15.000 de like-uri, ia să vedem. Poate armata noastră infinită să strângă 15.000 de like-uri? Bă, eu zic că poate. Eu zic că suntem forțoși. Avem ceva mușchi. Ia uite, peste 15.000 de like-uri, vă mulțumesc din suflet. Bun. Bă, ne-am strâns deja 26, 27. Păi stai mă, că încă mai intră oameni, nu dăm încă start. Stai o secundă. 29. 30. Gata, suntem toți. Sunteți pregătiți? Sunteți pregătiți de nebunia ce o să fie? Ok, fiți atenți. Play. Bam. Bam. Și am dat drumul mă la șmecherie. Acum, eu n-ar trebui să fie pe timp de noapte, ar trebui să fie pe timp de zi. Acum, ce puțin așa cred. Ready to play. Oricum, eu am aici un counter de abonați care se updatează în timp real, l-am pe birou. Și zice că avem 991.280 de abonați. S-a schimbat acum la 991.304 abonați. Vă mulțumesc din suflet celor care vă abonați la canal și celor care sunteți deja abonați la canal. Nu știu dacă o să... Ar fi tare să facem 992.000 de abonați în live-ul ăsta, ar fi șmecher. O să vedem dacă reușim. Ok, și acum, pentru cei care n-au văzut live-ul de aseară, noi trebuie să ne urcăm pe chestia asta și cine ajunge sus ăla câștigă, știi? Uai. Dar înțelegeți voi de ce e greu. Înțelegeți, da? Haideți. Haideți, băieți. No, nu vă bateți între voi. Oh my god, a venit unul să ne bată. Bine, vă puteți și bate, dar nu asta e ideea jocului. O să încerc să urc. Hai, repede. Wildlio! No, mi-a dat în cap cu ăla. Nu știu că o să mor. Ah, n-am murit. Committed suicide. Cum fac suicide? Kill yourself? Nu pot. Trebuie să stau în apă să mor? Cred că da. O să vedeți să așteptăm în apă să mor. Pentru că n-am cum altfel. Dar o să mergem după asta înapoi. Și o să mai băgăm misiuni mișto. O să mai avem misiuni mișto. Ia să mă uit eu acum pe chat până când moare caracterul meu. O să mă uit pe chat la voi. Ia să vedem ce fac omuleții. Bă, 16.000 de like-uri, what the fuck, am zis, bă, hai să facem 15.000 și când mă uitam pe ce, 16.000 de like-uri, bravo. Max, eu te admir, ești un YouTuber foarte tare, bă, îți mulțumesc din suflet pentru asta.
Ia să vedem cine mai zice. Salut, cel mai tare youtuber pe care îl cheamă Maxim Fiind. Adică, gen, dacă erau, dacă sunt mai mulți youtuber pe care îl cheamă Maxim Fiind, eu sunt cel mai tare dintre Maxim Finiți. Am înțeles. Bun. Bun, hai să pornim la drum. Mamă. Uite-te cum a rămas ăla acolo. Oh, oh, oh. Fa, oh. Oh, nu. Nu, zic că nu vine încoace, zic că nu vine încoace. Uite că au ajuns aproape câțiva. Băieți, sunteți bine? Oh. Ok. Băleu. Băleu. Nu, nu. A ajuns cineva sus, nu știu din ce echipa, a ajuns din echipa adversă aparent, ok. Bă, acum suntem 991.347 de abonați, what the fuck? Bă, vă mulțumesc din suflet că vă abonați la canal, chiar vă mulțumesc. Sunt foarte tari. Și e tare că în momentul în care te abonezi, îți și apare numele pe ecran, știi? Live-ul e în urmă puțin. Pe fiecare live pe YouTube o să ai un delay de vreo, nu știu, câteva secunde, 30 secunde, cam așa, probabil. 30, un minut maxim. N-ai ce să-i faci. Asta e delay-ul de la stream. Deci hai să vedem. Hai mă să vedem, mă, care-i trebușoara, mă, nene, mă. A, și pornim la drum. Dai viteză. Bă, nu vă mai omorâți între voi. Încercați să ajungeți sus. Sunt unii care se bat. Nu vă mai bateți. Hai sus, hai sus, hai sus. Uleu. Nu, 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 nu. Ce a fost asta? A venit ăla peste noi. Da, gen s-a băguit mașina aia, ați văzut? Lol, frate, ce nebunie. Ok, încercăm din nou. Nu, nu, s-ar putea ca uneori să apară un nume că ăla vă omoară pe tot sau ceva de genul. Și ăla o să fie un bug. Am aflat aseară. Fai de capul meu ce l-a omorât pe tipul ăla. Mamă. Ia uite-i mă ca șacalii. Ia uite-i mă ca șacalii. Ia oleu. Uite șacalii cum vin. Ah! No, no, no! Nu da nenea. Nu da nenea în mine. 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 Bă, du-te bă că a ajuns la sus. Uite și eu sunt aproape. A ajuns cineva deja. Cum sunteți așa de buni? Nu, nu. Pac. Hai că e bine, hai că e bine, hai că e bine. Hai, hai, hai. E cu curuma cineva. Hai, câștigă, du-te și câștigă, du-te și câștigă pentru noi. Du-te, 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 du-te la finish. Intră în finish. Bravo. Sper. Era nostru sau nu era? Nu știu. N-am distrus nimic, bug. Round winner, aha, era a nostru, e bine. Mă gândeam, zic, bă, dar nu câștigăm și noi nicio rundă, chiar așa. Max, îți plăcea când te băgam în apă? Bă, nu, nu prea. Nu, nu-i place, s-a certat cu apa. Bă, nu, de ce să mă arunci așa în apă random? Nu, dar e distractiv. 991.409 abonați în momentul de față, oameni buni. Vă mulțumesc din suflet pentru asta. Mă gândesc să pun un fel de counter de abonați pe ecran. Cred că ar fi tare. Cred că ar fi șmecher. Gen, nu știu. O să vedem, o să vedem după asta. Cred că o să, posibil să fac ceva de genul ăsta. Bun. Hai să-i dăm bătaie. Hai să-i dăm bătaie. Repede, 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 repede. Repede, repede, repede. Repede. Foarte mișto misiunea, nu am mai jucat. Băi, e șmecheră, am descoperit-o aseară. Adică eu știam avalanșurile, dar era genul ăla de avalanși care trebuia o echipă să stea să tragă în alea și pe aia stăteau degeaba aia. Ăsta e automatic avalanș, adică gen toată lumea se joacă. No, de ce faci de astea? Care m-a omorât? Alexandru 7112. Nu mai, nu faceți de astea, că e aiurea, adică n-are niciun rost. Ce rost are? Am mai văzut că vă mai omorâți între voi, dar n-are niciun rost, frate, nu vă mai omorâți. Vai de capul meu. Vai de capul meu.
Sunt unii care nu mai se bat, da, uite. Uite, de exemplu ăsta. Mihai Dani. Bă, dacă faceți de asta, nu o să vă mai invit pe aia pe care îi văd. Deja vă țin minte și când vă văd în misiune, vă dau kick. Simplu, mă. Mamă, pot să colectez banii la alții. Vai de capul meu. Da, uite, acum de exemplu apare că Shadow Sharky vă omoară pe toți, dar de fapt nu, el n-a făcut nimic, știi? M-a luat mașina de pompier fix la final, aaa, Robert. A ajuns cineva sus, a ajuns cineva sus. Cine a ajuns? De la noi sau de la ei? Iar a ajuns de la echipa adversă. Echipa adversă are două runde câștigate deja. Da, chestia cu numele, că gen îți apare că tu omori pe toți. Shadow e bug. L-am văzut și aseară. E bug. N-ai ce să-i faci. E un bug care probabil o să se rezolve. Dar e o misiune. Asta e o misiune făcută de cineva din comunitate, deci nu e oficială, știi? Dar e distractivă rău de tot. Tocmai de asta mi-a și plăcut atât de mult. Shadow nu se bate, e un bug, de aia apare numele. Nu face nimic. Sunt alții care se bat, în schimb. Hai repede. Hopa! Hopa așa! Vă-l-eu! Bă, zic că nu vine vreun tren, că aud un tren. Hopa. Vine mașina de pompieri. Vă-l-eu! Nu, nu, nu! Fai, am scăpat ca prin ceva. Din cauza că suntem atâția de mulți, uneori mai au și lag vehiculele astea când pică. Și le vezi, ai 30 de FPS. Nu, nu! De ce? De ce? Ridică-te. Așa, e bine. Sunt bine. Nu, nu, nu. E bine? E bine, oameni buni. Îmi bag doar pe Shadow-ul, ia, da. Nu, nu, nu! No, eram atât de aproape. Eram atât de aproape. No, frate. Oricum, după misiunea asta vom schimba pe alta. Vom schimba pe alta, probabil. Știți cum intrăm într-o sesiune free roam? Vom juca, cum îi zice? Vom da toți free mode după ce terminăm misiunea asta, vom da free mode toți și ne bagă pe toți în free mode, într-o sesiune free roam. Ca așa putem să rămânem toți în free roam, știi? Deci după ce se termină misiunea asta, toată lumea free roam. Sir Hiton. Bă, nu pot să vă rețin pe toți, dar pe unii dintre voi vă rețin. Dacă veniți în fiecare live pe joc și asta, încep să vă țin minte. Uite, Revoltatul, de exemplu, îl țin minte pentru că venea cu Hydra invers. Deci omul conducea Hydra invers pe lângă noi. De asta îl țin minte pe Revoltatul. Pe fiecare vă țin minte pentru alte chestii. Alex Mihail știu că vine tot timpul pe live-uri. De exemplu, Robert Infinite la fel. Sunt mulți. Rob Mario King, Edion, Mircea, o grămadă. Bălan, de aseară, Bălan mi-a dat elicopterul, îl țin minte, normal. Bălan R. Bălan R. Că e un R la final. Bălan R. Nu vrei să zic Bălan R? Sau Balan? Balan? Sau Bălan? Balan? Nu știu. N-ai euri în joc. Ai soare acum aici, ce frumos. Ce frumos. Ce frumos și drăguț. 991.462.000 de abonați, oameni buni. Suntem în momentul de față. Vă mulțumesc din suflet că v-ați abonat la canal. Ați văzut ce s-a întâmplat cu camionul ăla? Ați văzut, da? V-a plăcut? Mie nu prea. Mie nu prea, dar n-am avut ce să fac. Hai repede. Hai repede, băieți. Nu. Știți ce se întâmplă cu bug-ul ăsta? În momentul în care cineva moare, îi atribuie kill-ul unei persoane.
în cazul de față Shadow, săracu, îi ia vina pentru toți. Gen toată lumea care moare zice, jocul zice că Shadow ia omor pe toți. De fapt Shadow n-are nicio vină, sărac. Nu, e bine. Eram sus și m-a omorât. Se mai întâmplă. Oh fuck. Ia uite mă cum ajunge. Ajunge ăla primul, Andy. Nu, l-a omorât pe Andy. Nu, și pe mine mă omoară. Sunt bine. Haideți băieți, câștigați runda asta. Nu, a picat camionul pe doi. A picat camionul pe doi, revoltatul. Am văzut cum ți-a picat în cap. A dus cineva curuma? Cine a dus curuma? De la noi? De la noi, bravo Robert. Cred că suntem la egalitate. Round winner, cred că și ei au două runde câștigate și asta s-ar putea să fie runda decisivă, să vedem cine câștigă. Cred că așa e. Cred că asta e runda decisivă, oameni buni. Bă, eu sper să câștigăm noi, dar mă, nu știu ce să zic. Road to 100 de milioane. 100 de milioane? Bă, nu cred că 100 de milioane, dar 1 milion totuși ar fi frumos. 1 milion aș fi frumos. Ia uite, 991.483.000 de abonați. Oh my god, cum cresc abonații, oameni buni. Vă mulțumesc din suflet că v-ați abonat aici la canal. Dacă nu sunteți încă abonați, puteți apăsați butonașul la roșu și veți fi. Doar că am vorbit, acum s-au mai strâns încă 15 abonați. What the fuck? Ce se întâmplă, oameni buni? Vă mulțumesc foarte, foarte mult. Îmi place că s-a mai însorit aici. E soare și frumos. Și poți vezi mai bine strada asta. No, de ce vă omorâți, Alexandru? Ci că din greșeală, păi nu mai apăsa click. Doamne ferește. Alexandru, eu sigur nu te mai invit data viitoare în misiune. Alexandru 7112. Am să te țin minte, dar am să te țin minte pentru asta, știi? Scuze, n-am apăsat pe nimic, a doua oară. Da, sigur că da. Bun. Haideți repede, băieți, haideți repede. Vedem, poate reușim să câștigăm. Alo. Nu. Hai că ai nu... Bă, voi sunteți primii de la noi? Hai, Robert, am încredere în tine. Am încredere în tine că vei reuși. Poate... No. Bă, nene, cum m-a luat... Uite, săracul. Dacă pici în apă, trebuie să rămâi în apă să te omori, că n-ai cum. N-ai cum altfel. N-ai cum să mai ajungi aici sus. Asta e aiurea. De ce dai Mihai Dani? Că îți dau una. Okay. Ăștia care omoară misiunea asta... Vă las kick data viitoare când intrăm în misiune. What? 991.522 de abonați? Bă, voi sunteți normali? Oh my god, câți abonați! Doamne, vă mulțumesc din suflet că v-ați abonat la canal. Max, când vii în Anglia... Bă, să știi că mă gândeam. Să știi că mă gândeam să vin în Anglia. Bă, chiar mă gândeam să vin în Anglia. Pe bune dacă nu. Deci, pe bune chiar fără niciun mișto. Dar când, nu știu. Dar de venit vreau să vin. Deci chiar vreau să vin. Chiar... E ceva care... Eu unul mi-am propus. Mi-am propus să vin, să merg în Anglia. Păi, Max, rămâi aici în România. Păi, nu plec permanent, doar... Dacă mă duc, mă duc așa o zi, două de vizitare. Îți dai seama că nu... Max, nu pleca, rămâi, Max. Stai calm, nu plec nicăieri. Doar așa de... Ne plimbăm, mai facem și noi un vlog, o chestie, o nebunie. Păi, așa e frumos. Eu așa zic. Rush B. Rush B. Haide, Rush B. Eu m-am abonat de când aveai 400.000. Bă, îți mulțumesc foarte mult că te-ai abonat de când aveam 400.000. Nu! Mor când îi vezi pe toți cum mor pe lângă tine. Aleu, Doamne. Eu de la 500.000 am zis.
No. Da, mă amuză că jocul acum a atribuit pe toată lumea care moare. Arată că Shadow și Archie moară pe toți săracu. De vreo 3 runde, gen. Și zice la un moment dat, bă, dar numai eu vă omor pe toți. Cine a câștigat? Cine a câștigat? Cine a câștigat? Haide, jocule, zine! Nu ne lăsa în suspans! Cine a câștigat, bă? Încă nu știm cine a câștigat, că jocul nu știe. Match winner! Bravo, băieți! Bravo, bravo! Și bravo și celorlalți la echipa cealaltă, pentru că s-au descurcat și ei foarte bine. Am să vă rog să dați free roam. Deci acum vă rog să dați free roam. În momentul în care vă selectează, vă arată acolo ce să alegeți, ce misiune. Free mode se numește. Ca să ne bage pe toți în aceeași sesiune, altfel nu ne bagă, da? Deci toată lumea free mode și Doamne ferește, suntem 991.563.000 de abonați. Văd că numărul nostru crește pe măsură ce stăm aici, așa că vă mulțumesc din suflet tuturor celor care s-au abonat între timp și vă mulțumesc celor care sunteți abonați deja la canal, pentru că cu siguranță armata noastră crește și forța noastră crește. Bun, hai să vedem. Vom da free mode ca să intrăm într-o sesiune free și după aia poate găsim o altă misiune mai interesantă, o să vedem. Fața că misiune de astea nu prea mai am așa de multe. Free mode toată lumea. Dacă n-apăsați free mode, o să vă dea singuri. Deci, dacă vreți să jucați cu noi, trebuie să dați free mode. Am băgat chestia că în momentul în care te abonezi, îți apare pe ecran, pe stream, îți apare numele. Mi se pare tare. Încă 9.000 de abonați? Da. Încă 9.000 de abonați până la milion. O să fie, frate, o să fie tare la 1 milion. Vă promit eu că o să fie șmecher. Și am o grămadă de planuri, frate, pentru milionul ăla. Hai cu milionul, Max! Haideți, băieți! Haideți, băieți, că facem! Facem un DayZ la 1 milion? Bă, ar fi o chestie. Un stream cu DayZ ca pe vremuri. Cu... A? Gen, cu jocurile pe care le jucam eu când am... Gen, alea de la început, de la începutul canalului, știi, gen... Ar fi interesant un stream la 1 milion cu jocurile alea vechi, știi? Ar fi interesant. Tu mai mănânci? Nu, poți să le iei. Mănânc eu, lasă-mă. Păi, dar ia-le de aici, dacă vrem. Bagă mine. O secundă. Bă, nu, momentan nu știu, o să vedem. O să durez un pic mai mult loading-ul ăsta, pentru că ne bagă pe toți în aceeași sesiune. Și suntem vreo 30 la număr, așa că vă imaginați. Dar, da. Max RPG vs Insurgents. Fața e că nu știu dacă e 30, dacă poți să joci 30 de oameni. Nu cred că te lasă să joci 30. Sau nu știu, o să vedem. Dacă mă lasă să joc 30 de oameni, da. Dar dacă nu... O secundă până la 1 milion? Hai, nici chiar. Nici chiar. Max, vrei Valkyrie? Valkyrie? Elicopterul. Am citit gen exact cum se citește. Vrei Valkyrie? Am citit cum se citește, nu mi-am dat seama. Gen vrei Ebola? Bun, hai să fac și eu clubul din start. Abilities, vehicles, buzzard. Aole, unde mi-a dat buzzardul la 1 kilometru? Ai și tu Valkyrie? Nașpa, e de rău! Plec de aici, ca să ia! E de rău dacă ai Valkyrie, nu e bine. Uite, toată lumea are buzzard-uri, mamă. Mamă, nu mai trage! Hai că plecăm de aici. Ia uite, parașute cu nebun. Bă, nu trage bă mine! Hai Valkyrie! Nu da loc! Aoleo. Nu, îmi trage cineva. Edion ăsta are chef de bătaie. Ia stai să-mi cumpăr eu de astea rachete. Stai așa, Edion. Grenade, homing launcher, minigun. Facem stocul. RPG, grenade.
Băi, aș putea să-mi chem mașina. Ia stai, o secundă, vehicle. Get the mechanic to deliver the selected special vehicle. Rocket Voltic. Aș vrea Rocket Voltic-ul să-mi iau. Sir Heaton. Cred că-ți pronunț numele corect, cred. Hai că mi-a dat mașina undeva pe aici, saș. Bă, toată lumea să-l urmărească pe Dion și să-l asasineze, ce ziceți? E o idee bună? Eu zic că e o idee bună. Toată lumea, ținta voastră este Edion. Deci ținta voastră la toți este Edion. Toată lumea să-l urmărească pe Edion. Are o iconiță roz. Edion are o iconiță roz. Toată lumea să-l urmărească să-l omoare pe Edion. Toți. Bă, mi-am pus băieții pe tine, bă, Edion. Nu știu ce să zic. Nu știu ce să zic, Edion. Nu cred că o să-ți fie prea bine. Ia. Suntem bine. Ah, știu cum putem să ne propulsăm de aici. L-ai omorât, bravo. Omorâți-l în continuu. Dați-i. Opa. What? Acum m-am uitat la counterul meu de abonați. 991.631? Bă, glumești cu mine câți v-ați abonat? Vă mulțumesc foarte, foarte mult celor care v-ați abonat la canalul în momentul ăsta și celor care sunteți abonați, v-am zis, dacă vreți să vă abonați, aveți butonajul la roșu, vă abonați, vă apare numele pe ecran și YouTube-ul vă zice automat când voi fi live și când voi posta episoade, bineînțeles. Încă? What? Bă, dar se schimbă atât de repede, what the fuck? Schimbă extrem de repede. Oh, fuck. Oh. Max, dacă vii în Anglia, vino în Oxford, te rog. Bă, nu știu, o să văd, adică momentan nici măcar n-am făcut vreun plan sau ceva, habar n-am, e doar în ideea mea, știi, gen, aș vrea să merg în Anglia, dar nu știu. Rămâne de văzut. Opa-și. Bim! Ce ai făcut, tătică? Ce ai făcut? Făcut accidentul. Opa. Oh my god, bă, l-am călcat pe ăla pe volan, ești nebun, i-am sărit pe cap. Și ce am sărit pe cap la NPC, vă ați văzut? Oh my god, cum a fost asta. Ok, a fost frumos, îmi place. Nu, veniți cu buzzer-urile pe mine, că nu vreau. Oh my god. Buzzer-urile voastre. Și. Am zis dacă vii. Bă, poate o să vin, nu știu. Ar fi interesant, știi ce? Pentru că, uite, de exemplu, am fost în Suedia, de exemplu, am fost în Paris. Invitat de niște companii de jocuri pentru diferite proiecte. Dar n-am avut foarte mult timp, știi? Asta e faza, pentru că, uite, de exemplu, când am fost în Paris, pur și simplu a fost ceva de genul, da, ești în Paris, dar ești timp de o zi în Paris. Și cam atât. Ei, nu prea e atât de interesant când ești o zi și tu trebuie să te grăbești. Dar dacă mă duc eu în Anglia, gen să mă duc eu, să nu mă invite nimeni în Anglia, să mă duc eu singur așa de distracție, poate ne și vedem, știi, că în Anglia știu că sunt destul de mulți români. Deci Anglia cred că e plină de români. Da. Am văzut, erau gen... Vreau să merg acolo la alea de ceară. Bă, nu prea mă pricep exact. Ne întâlnim dacă e să mergem și mergem. Eu asta zic că la alea de ar fi șmecher, frate, să ne întâlnim cu câțiva abonați în Anglia și să mergem cu toții așa, știi, să ne plimbăm și să ne explice, bă, uite, aici e aia, aici e aia, pentru că noi nu ne pricepem. Dar ar fi super șmecheră chestia asta. Vreau să mai merg în Roma, vreau să mănânc... În Roma? Vreau să-și mănânc pizza și cu paste de acolo, de la ei. Mamă! Așa paste mănânc și ei, dar, na, poate au alt gust. Bă, o să vedem. Momentan e doar în stadiu de plan, știi? Hai să vedem, hai să facem misiunea aia cu... Stai așa, că aveam o misiune mișto. Cu mașinile alea șmechere. Stați așa, înainte să pornim, vreau să vă adăugați între voi. Deci, fiți atenți. Toată lumea care e acum pe sesiunea asta, adăugați-vă între voi la prieteni.
Pentru că în momentul în care noi vom juca, vreau ca să dați join unul pe celălalt. Iactul meu e abia acolo, hai că mergem la iact. Hai toți la iact. What the fuck e asta? Dar vă adăugați la prieteni între voi ca să vă aveți, pentru că altfel nu o să puteți să mai intrați pe sesiune când o să jucăm. Și vreau ca toată lumea să intre. În momentul de față suntem 991.711 abonați. 711 abonați! Cred că facem 1000 de abonați acum, what the fuck? Gen în câteva... În jumătate de oră facem 1000 de abonați, what the fuck? Bravo băieți, bravo, sunteți super, super tari. Vă mulțumesc din suflet. Nu știu, eu ți-am zis să cumperi unele întregi. Eu nu cred că alea sunt rezerve pentru alea. Poate e un model nou. Nu, le avem pe alea de s-au consumat și tot la fel face. Nu se desface. Da, s-au fi stricat. Cam două. Probabil. Da, Edion ăla omoară, de-aia v-am și zis să-l omorâți. Pentru că el nu prea vrea să joace cu noi. Vrea să se bată mai degrabă. Așa că să fie sănătos dacă vrea să se bată. Și-am băgat viteză, tătică. Păi da, ce facem noi aici? Mergem pe iacht. Toată lumea veniți pe iacht, da? De fapt, știi ce? Cred că o să mut iachtul. Știi unde îl mut? Aoleu, toată lumea vine acolo. Când o să fie toată lumea pe iacht, o să mut iachtul la plajă. Dar vă aștept pe toți la iacht momentan. De asemenea, dacă nu sunteți încă abonați la canal, vă rog să o faceți. Dacă vă uitați la acest live, apăsați butonul roșu. Dacă e roșu pentru voi, înseamnă că nu sunteți abonați. Și vă apare numele pe ecran și veți fi notificați când postez videoclipuri și de asemenea live-uri. Pentru că mi se pare o idee destul de bună. Hui! Dă-i viteză, nebunie aici curată, mă nene, mă. Dar ce-ai făcut, mă nene? Iactul e departe, dar vă aștept, nu plec. Vă aștept acolo. Dă-i viteză, mă nebunule, mă. Tot apăs pe boosterul ăsta. Bum! Bă, leu, câte cereri! Da. Na, nu prea ai ce să faci, sunt foarte multe cereri. Nu în benzinărie! Aoleu, dacă mă duceam în benzinăria aia, eram rip. Deci eram rip. Trebuie cumva să ajungem la iaht. Credeți că dacă mi-au având de aici cu ăsta o să ajungem la iaht? Iahtul e acolo undeva. Aproape! Oh! aproape, hai că e bine, am ajuns. Ia uite-i mă cum s-au aruncat și ei cu mașinile. Lol. Da, acum a ieșit o ceață de asta ciudată. Hai de sus. Sus. Bine ați venit pe iaht, băieți, bine ați venit pe iaht. Haideți în piscină, dacă n-ați fost aici în piscină, e super, super caldă. Și putem să stăm așa, să ne ciluim. A? Altă viață. Aici e mișto că putem să facem poze, știi, că pe iaht e mai liniștit așa, nu e... Nu e nebunia aia, știi? E mai liniștit așa, e mai șmecher. Dar... Ia, mai e cineva aici? Nu prea, e to stand up. Haideți băieți că vă aștept pe toți. Ia să vedem cine mai e pe aici cu noi. Ia uite cum vin șacalii. Suntem 991.776 de mii de abonați în momentul de față, oameni buni. Hai să vedem dacă putem să facem 992 de mii de abonați. Ar fi super tare, frate, să facem 992 de mii de abonați în live-ul ăsta. Și v-aș mulțumi din suflet la toată lumea. Dacă n-ați dat share, încă dați share la live să vadă și prietenii voștri acest live. Și, bine să spuneți-le, și prietenilor să se aboneze dacă nu sunt abonați încă. Hai să vedem dacă putem să facem 992 de mii de abonați. Eu am un live counter aici pe birou, care mi-arată exact câți abonați am. Și pot să văd în timp real, știi, când vă abonați. Și de asemenea vă apare și numele pe stream când vă abonați, ceea ce mi se pare super tare.
Mamă, 991.801 abonați, what? Bă, suntem la încă 200 de abonați avem nevoie și facem 992.000 de abonați, what the fuck? Ok, suntem aproape, oameni buni, suntem aproape. Suntem foarte, foarte aproape. Bă, toată lumea în piscină, da? Toată lumea în piscină, aici ne distrăm. Cred că o să dau, stai așa, o să dau ca să nu ne putem omorâ aici. Yak services, yak defenses pe on. Și o să fie yak defenses, organization motorcycle, no one. O să ia, pun yak defenses pe on. Deci nu veniți cu elicopterele pe yacht, pentru că o să tragă yacht-ul în voi, da? Nu veniți cu elicopterele pe yacht, pentru că o să fie periculos, s-ar putea să muriți. Dar o să mut eu yacht-ul acum. Deci voi stați aici, nu plecați de pe yacht. Stai să văd, mai sunt oameni care trebuie să vină? Cred că da. Mai sunt câțiva, da. Fiți atenți, cei care n-ați ajuns încă, mutăm yacht-ul pe plajă. Da? Fiți atenți că îl mutăm pe plajă. Deci dacă voi veneați încoace, întorceți-vă înapoi, pentru că voi muta yacht-ul pe plajă. Oh, fuck. V-am zis că tragem voi yacht-ul dacă veniți cu elicopterele. Nu veniți cu elicopterele, luați o barcă ceva. Ok, vom muta yacht-ul pe plajă, oameni buni. Nu vreau eu să te omore, Dion, dar tu nu ne-ai omorât pe noi și clar am pus băieții pe tine dacă ai vrut să ne omori. There are no free spaces here. Putem să-l mutăm acolo? Sau putem să-l mutăm lângă aeroport? Pe partea asta la altă. Cred că o să-l mut acolo. Îl mutăm în Pacific Bluff. Deci fiți atenți că plecăm cu yacht-ul și ne mutăm lângă plajă. Lângă plajă, pentru că apare mai cineva care el e pe plajă acolo cu yacht-ul și nu avem loc. Dar o să-l mutăm lângă plajă, da? Lângă plajă. Aici e un loc mai liniștit așa, știi? E destul de interesant. Și ar trebui să puteți să ajungeți mai ușor pentru că e lângă mal. Vedeți? E exact lângă mal aici. Ia să vedem băieții dacă s-au încărcat. Ce faci, mă? Ia să vedem. Ne-am mutat pe toți, ne-am mutat. De ce am mutat lumea e aici? Bă, da, de ce au rămas unii acolo? Unii dintre voi ați rămas acolo, dar nu înțeleg de ce. Câine panda, da, te știu. Veniți la iact, veniți aici. Am mutat iactul într-o zonă mai însorită și lângă plajă, că puteți să, dacă vreți, voi puteți să notați până la iact, știi? Că e mai ușor. Dar nu veniți cu elicopterele la iact pentru că o să vă bubuie iactul. Max, al meu e lângă plajă, zice Alexandru. Bă, e ok, nu e problemă pentru că și zona asta e destul de bună. E tot o plajă și aici e un plajă mai privat, așa, mai restrânsă. Și mie mi se pare destul de bun. Max a zis Harley Quinn că nu poate intra. Păi suntem 29 de oameni, cred că chiar 30 încărcați. Deci sesiunea e full, nu prea ai ce să faci. Aș vrea să vă invit pe toți într-o sesiune, dar avem limită de 30 de oameni, deci nu putem să jucăm decât cu 30 de oameni, dar oricum vă mulțumesc din suflet tuturor că sunteți aici. Îmi place foarte mult să joc alături de voi, să joc alături de abonații mei. Și de ce nu? De ce nu? Vin acum cu Hydra. Bă, Shadow, dacă vin cu Hydra, cred că o să trag. Stai să văd dacă am defense-ul pe on. Și spun eu imediat, yak services, da, defense-ul e pe on. Deci dacă tu vii cu Hydra, o să trag în tine yacht-ul. Deci o să trag în tine yacht-ul, hai să vezi. Tu vino cu Hydra, să vedem ce se întâmplă, dar haideți în piscină toți. Hai să facem poze. Aoleu. Lol, frate, ești nebun. Sar înainte să ajung, ok. Îl așteptăm pe Shadow Sharky să vedem ce face, că-s curios când vine cu Hydra, cred că o să-l bubuie. Da, el crede că o să reușească să supraviețuiască. Ok, hai să vedem. Hai să vedem dacă o să reușească să supraviețuiască. Sunt foarte curios de acest lucru. Oh! Tocmai a tras în cineva. Uite, ăștia care vin cu bărcile nu are nimic cu bărcile, știi? Dar ne protejează de... asta, cum îi zice, ne protejează de elicoptere, avioane și tot ce înseamnă. Și atunci trebuie să aveți grijă. Stați așa o secundică. Ia, Shadow Shark zice no problem, adică e totul în regulă, frate, nu e nicio problemă, totul e ok. O să fie blăniță de urs.
Ia să vedem, am să mă uit și eu pe live acum, să vedem câte like-uri am strâns. Ia să vedem noi câte like-uri am strâns. Stați așa o secundă, că mă uit eu acum pe live. Mamă, câtă lume aici. Deci, în momentul de față suntem 11.000 de oameni și avem peste 19.000 de like-uri. Wow. Ai supraviețuit? Nu, no, a murit Shadow Sharky. mă gândeam că ai să mori. Bun. Bă, hai să vedem dacă putem să strângem 20.000 de like-uri, ar fi super tare și v-aș mulțumi. Și... Ia stați așa, că o să blochez o secundă imaginea. A, mă, că putem să strângem 20.000 de like-uri. Lejer, lejer, că zic că putem să le strângem. Ia uite, ia uite cât de lejer le strângem. 20.000 de like-uri instant se fac. 19.880.000 avem acum, 19.945.000. Și avem încă puțin și fac 20.000, gata frate, 20.000 de like-uri. Holy shit. Foarte, foarte, foarte rapid s-au strâns. O poză max. Bă, hai să facem poză, uite m-am ridicat. M-am ridicat de aici. Și o să stau uite aici ca să facem poză cu toții. Uite așa, că să fie un background așa cu marea și nu știu ce. Și hai să facem cu toții o poză. Haideți toți aici sus, toată lumea sus aici, să facem așa o poză. Max, ai actul exact la fel ca al meu, exact, exact, nu e nimic diferit. Bă, tare, super tare că ne-am nimerit așa să avem toți actul similar. Haideți toți aici sus să facem poză, ia uite bă cum stau toți, ești nebun. Bă, da, voi realizați ce realizez și eu? Nu e nicio fată. Deci, pe actul ăsta nu e nicio fată, de ce nu e nicio fată? N-au avut loc fetele să intre aici pe actul nostru sau de ce oare? E un pic, trebuie să recunosc, e un pic straniu ce se întâmplă în momentul de față, pentru că chiar nu e nicio fată pe ea. Hai cu milionul max. Bă, hai să vedem câți abonați avem acum. Avem 991.895.000, aproape facem 992.000 de abonați. Mie încă nu vine să cred acest lucru și sunteți absolut demențiali. Super, super tare. O chem eu pe Chastity. Edward, doamne. Ia-o-ți, vrea să cheme o fetiță. Edward, bă, ești nebun. E o idee și asta. Care vine cu avionul? Eu v-am zis să nu veniți cu avioanele. Revoltatul venea invers, când vine el de obicei cu Hydra. Dar iactul meu l-a făcut praf. Iactul meu l-a făcut praf. Panda caratist. Revoltatul, iată-l. Iată-l că a venit și el. Toată lumea aici pe iact, pe trecere. Mie mi-au cerut prietenia fete. O, doamne, bolan. O, doamne. Wow! O să trag în tine. Ăla cu elicopterul o să trag în tine. Ai grijă. Deci știți ce se întâmplă acum? Iactul încearcă să tragă în noi. Practic, iactul încearcă să tragă în elicopterul care decolează de aici. Și trage în noi. Înțelegeți? Mai înțelegeți ce se întâmplă? Andy, o să mori! Oh my god, Andy! Eram sigur că o să se întâmple chestia asta pentru că am activat defense-ul și orice elicopter, orice avion care zboară deasupra iactului e mort, instant. Holy shit! Mamă, frate, ești nebun. Bă, super, super tare. Hai să facem și noi o misiune de aia custom, da? Hai să facem, dacă tot am venit aici pe iact. V-am zis, dați-vă friend request-uri între voi ca să puteți să intrați din nou pe sesiune cu noi, da? O să dăm bookmarked. Hai să vedem ce misiune avem noi aici. Stand traces. O să mă uit să văd la bookmarked, că bookmarked sunt alea custom și să vedem ce misiune avem. Uite, o să ne uităm așa printre ele. Asta se zice biggest stunt ramp in GTA. Biggest stunt ramp, stunts underwater, cascadorii sub apă. Ok, sunt 30 cascadorii sub apă. Insane ball, astea sunt stunt race-urile. După aia avem deathmatch-urile care trebuie să ne omorâm între noi. Dar astea, jump jet modded. Wow, uite cu avioanele alea mari. Bă, da, aș fi vrut să jucăm, dar uite, astea sunt de 8. Astea sunt doar de 8. N-ai, cam mai vrea că-s de 8. Uite, rare vehicles. Astea sunt cu vehicule de la rare.
Dar nu știu câte sunt incluse și sunt doar 8 sloturi, așa că nu o să jucăm alea. Vreau o misiune care are 30 de locuri. O misiune cu 30 de locuri. Automatic avalanșul l-am jucat, e foarte șmecher, dar l-am jucat deja. Uite, ăsta, sniper vs super. Deci unii au mașini, unii au snipere, iar sniperii trebuie să tragă în mașini. Asta e basketball vs sniper, să-i doar de 16. RPG vs flying cars. Uite, ăsta e șmecher. 64%, unii au RPG-uri, unii au mașini. Planes vs. Rifles, ăsta e de 20, uite, ăsta e de 30. Cars vs. Runners, unii au mașini, unii trebuie să fugă. Trebuie să se ferească de cei cu mașini. Avalanșurile astea sunt cam nașpa că nu sunt automate. Deadly Bus Run, ăsta e de 8, asta e de 30. Derby FIB, asta nu e făcută, nu e terminată. Ăsta e Insurgentul vs. ăla. E Insurgents vs. Lansator de rachete, dar era cam buggy misiunea aia, știi? Era cam buggy, nu știu ce... Mă uit acum să vedem ce să ne alegem. Insurgent, hai să facem o misiune mai modernă, știi? Pentru că Insurgent vs. aia nu prea e așa de atât de modernă. Rifle vs. Plates. Hai să facem... Cars vs. nu. Mario vs. Tower Defense? Asta e de 20 doar. Sniper vs. Super. Dar nu vreau cu Sniper, vreau cu... Water vs. Sniper. Ah, lol, trebuie să tragi cu apă în Sniper. Marvel RPG vs. Flying Cars. Hai să încercăm asta, RPG vs. Flying Cars. Hai să vedem cum e. Deci toată lumea din sesiunea asta, o să dau invite la sesiune și dați accept ca să vă bagi în misiune pe toți. Da? Nu trebuie să downloadați nimic, asta e farmecul la GTA, că poți să te joci fără să downloadezi nimic. Weather clear, force plus pickups, 3 runde. Hai să dăm 4 runde, știi? 4 runde, equipped, confirm, auto-invite, all from current session. Deci în momentul de față eu v-am dat invite la toți din sesiunea asta, dar toți suntem români de aici, da? Și toți sunt abonați mei de aici și vom juca împreună. Văd că în momentul de față suntem 991.945, încă puțin până la 992.000 de abonați. Vă mulțumesc din suflet, oameni buni, pentru acest număr imens și cu siguranță cred eu că putem face 992.000 dacă vă abonați, aveți butonașul la roșu și în momentul în care îl apăsați, vă puteți abona la canal și să vă apară și numele pe ecran și să facem armata infinită mai puternică. Bun, ia să vedem noi aici. S-au conectat 25, mai avem nevoie de încă 5 oameni. Haideți, oameni buni, intrați în sesiunea noastră aici pe misiune. Bine, dacă vă erați pe FreeRom, cu siguranță vă apare acolo o invitație și puteți să intrați. Super simplu, 28, încă 2 oameni mai trebuie să mai intre. Ia să vedem. Fain și frumos. Bun, avem 30 de oameni. Perfect. 30 de oameni, o să-i dăm aici un play. Și hai să vedem cum o să fie. Acum, nu știu exact cum este misiunea, că n-am mai jucat-o, eu personal n-am mai jucat-o. Dar cred eu că o să fie tare. Adică, nu știu, asta e părerea mea, asta e opinia mea. Cum vorbesc în joc? Bă, nu știu, că eu mi-am dezactivat chestia de vorbit în joc, deci nu prea știu foarte bine cum ar fi să vorbești, dar... Ok, team 2 și team 1. Bun, deci unii dintre voi veți avea mașini, iar alții dintre voi veți avea lansatoare de rachete. Lansatoare de rachete trebuie să tragă în mașini. E la fel cum e Insurgent vs. RPG, numai că aveți mașini blindate care explodează mai ușor. Bun. Hai să vedem, băieți, cum o să fie această misiune. Sper că o să fie faină. Sper eu că o să fie faină. Trebuie să faci setările. Bă, nu știu. Uite, Mercedes-uri de-astea blindate o să avem. Ia mă să vedem șmecheria. Șmecheria. Bam, baram, baram, bam, bam, baram, baram. Și am pornit la drum. Bă, nu vă accidentați între voi. Hiton, trebuie să sari să-i omor pe ceilalți cu mașina, ai înțeles? Îi trag cu RPG-uri noi. Vai de capul meu. Și noi trebuie să sărim în ei să-i omorâm. BUM! Bă, ce șmechere misiunea, ești nebun! Bă, mi se pare prea genială misiunea asta, bă, cât de tare e! Mamă, dar am intrat în aia, zici că am intrat în brânză!
Vai de capul meu cum a intrat în ei. Aleo! Prea tare, frate! Îmi place mult, mult de tot misiunea asta. Și avem încă 5 minute să-i distrugem fața, că m-aș duce să-mi iau altă mașină, pentru că pe asta mi-e distrusă puțin. Deci vă aveți voie să vă schimbați mașinile dacă v-au distrus, dacă v-au distrus mașinile puțin, aveți dreptul ăsta, aveți voie. Am căzut și n-am murit. Păi dacă sunt unii jos care nu au murit, s-au omorâți. Când pii jos ar trebui să mor de acolo în principiu, dar... Înțeleg, nu mi-a răspuns. Ahoho, ce aproape am fost! Mai e unul sus, unul singur mai rămas. Hai băieți, hai să-l prindem. Dă-i tare, dă-i tare, dă-i tare. Opa așa, opa așa. Hai băieți, săriți pe el, săriți. Așa. Aha, stai că a sărit tipul ăla pe el. L-a dat mă jos? L-a dat, bravo! Bravo! Bravo băieți, bravo, super tare. Bă, misiunea asta mi se pare genială, mai tare decât Insurgents vs. RPG. Sincer, mult mai tare decât misiunea aia. Întreabă cineva X bujie, dacă o să încep din nou asta, Dead by Daylight. Bă, nu o să încep din nou Dead by Daylight. Nu te aștepta la episoade zilnice, nici măcar săptămânale. Dead by Daylight postez pur și simplu când îmi vine mie chef de să mai joc o dată un episod sau ceva de genul ăsta, sau pur și simplu când se mai lasă cât un update. Nu e un joc, în opinia mea, pe care să-l filmez zilnic, pentru mine cel puțin. L-am filmat o vară întreagă zilnic, dar nu. Am alte jocuri pe care le filmez și cred eu că sunt apreciate pe canalul meu și știți foarte bine despre ce jocuri e vorba. Bun, acum noi vom fi aici sus și trebuie să ne ferim de mașini. Fiți atenți, luați-vă RPG-uri. Aoleu, n-am prins niciun RPG aici, ba da, am prins. Și aveți grijă să nu trageți unul în celălalt. Ok, grijă mare că vin din ambele părți mașinile. Grijă mare, da? Aleu! Nu! Sunt bine, nu m-a dat jos. Fai de capul meu! No! Am tras în el, dar a fost explozia prea aproape! Oh my god! Nu! Bă, a rămas unul pe jos! Sir Hitton e pe jos! Sir Hitton, supraviețuiește, Sir Hitton! Ești bine! No! Hai, supraviețuiește! Nu, trezește-te, ridică-te! Știu că poți, ridică-te! Nu! Săracu, a decedat! Bă, ne-au rupt imediat, frate! E mișto misiunea, dar gen, uitați-vă puțin cât de repede ne-au omorât ăștia! Mamă, frate, cum a fost asta! Ho, ok, Shadow Shark e singurul care m-a rămas în viață, hai să-l vedem ce face! El e! Ce bă, și-a luat mașină Sharky, what the fuck? Bă, și-a luat mașină Shadow Sharky, ce ai făcut, mă, nene? LOL, frate, nu vine să cred așa ceva! Ce mă, cum așa ceva? Dar cum s-a gândit el să-și ia mașină? Păi... Mai prindeți, deci pe bune, mai prindeți-l pe Sharky acum, dacă mai puteți. Deci mai prindeți-l pe Sharky dacă mai puteți. Dacă l-au prins. Oh my god. Uite ce face, lol, cât trollul, cât a trollul. Bă, du-te mă, cât a trollul pe Sharky, ești nebun. Deci Sharky a furat o mașină de la ei și acum merge cu mașina lor și ei nu fac să-l omoare. Bă, trebuie să-l prindeți pe Sharky, n-ai ce să vă fac. Trebuie să-l prindeți, mă. Doamne ferește. Bă, în momentul de față văd că suntem peste 11.000 de oameni. Bă, deja s-au strâns 992.000 de abonați. What? Deja s-au strâns 992.000 de abonați, vă mulțumesc din suflet tuturor care v-ați abonat acum și, bineînțeles, și abonaților mai vechi care sunt și acum alături de mine pe live. Mamă, frate, avem 992.000 de abonați, ești nebun la cap? Așa ceva? Bă, dacă sunteți acum pe live și nu v-ați abonat, apăsați butonul la roșu de abonare și putem să ne facem și mai mult de atât, zic eu. Mă, l-au prins și-l bat! Ce bătaie și-a luat, mamă!
Dar v-am zis, dacă sunteți pe live, când apăsați butonașul ăla roșu, dacă e roșu pentru voi înseamnă că nu sunteți abonați încă, și dacă l-apăsați, veți apărea și acolo cu o notificare sus că persoana respectivă s-a abonat. Deci asta înseamnă că apăreți și va apare și numele pe live. 992.000 de oameni, what the fuck? Max, cât ai dat pe Hot Wheels? Bă, pe Hot Wheels am cumpărat expansionul ăla cu Blizzard Mountain și mi-a dat și Hot Wheels-ul, asta pentru $25, pentru că eu am avut Forza Ultimate împreună cu VIP. Deci am avut VIP, am avut tot ce trebuie, da? Și din cauza asta mie mi-a dat și aia în schimb. Dar, da. Bun. Hai mă să vedem. Ne urcăm aici într-o mașinuță și încercăm să-i călcăm pe băieți. Mie îmi place cel mai mult când mă dă cu mașina, dar nu știu dacă o să am bafta să-i calc. Îi vă las pe voi în față. Bă, nu te urca în mașina mea. Aoleu, să vezi ce rachete ne luăm. Bai. Prea sus. Ați dat câțiva jos. Avem bastoane, da. Cred că trebuie să-mi iau un avânt mai mare. Ceva de genul de aici. Așa, de pe aici, așa ca mai săritura dacă vrei să sari ca lumea. Și hai să... nu! Mi-a dat o explozie sub mine! Nu! Mi-a explodat aia sub mine și n-am mai apucat! Câți mai sunt în viață de la ei? Mai sunt vreo 4 măcar. Bă, nu intrați mă în mine. M-a rupt. Haideți băieți, am încredere în voi că veți reuși. Aproape. Hai să vedem cine mai e, Robert, hai să vedem pe Robert. Ce face Robert? Ia uite săritura lui Robert. Bine Robert, aproape e nimerit, bravo. Hai să vedem cine mai e aici, Shadow Sharky, să vedem ce face el. Hai să vedem și săritura lui Shadow Sharky. Hai Shadow, ia uite ce șurub a făcut în aer ăla. Ia pe mamă. Shadow, deci a fost cu stil, frate. A fost cu stil. Deci a fost așa, parcă din suflet ai dat-o pe aia. Ești nebun? Mam. Și mai e vreunul? Nu, i-ați omorât pe toți. Bravo. Super tare, frate. Misiunile astea îmi plac atât de mult. Sunt mișto rău de tot. Și mai am o grămadă de misiuni de genul ăsta. O să fie misiuni la greu. O să vedeți voi că avem misiuni gârlă. Bun. Acum să vedem. Jmecheria. Ce s-a împornit? Îți blochează cuvântul și nu înțeleg la ce te referi când zici că ai pornit. O să încerc să-mi iau lansatorul de rachete. Repejor. Ok, mi-am luat. Am 5 rachete abia. Dar se răspunează, nu vă faceți griji, se răspunează lansatoarele. Încerc ca să trageți de pe acum în ei. Aveți grijă! Valeu! Frate, la cât de mulți sunt? S-a urcat unul sus! Nu! S-a urcat ăsta sus! Dă-l din mașină jos! Te iei mașina! Vreau să-i fur mașina. Dacă-i furam mașina lui ăla... Mamă! Dacă-i furam mașina lui ăla... Fuck! Nu! Parașută n-am? N-am! M-a luat Gabi! Oh my god! Dacă puteam să-i fur mașina lui ăla, ar fi fost așa de șmecher, frate! A rămas unul singur, 2XUs! No, 2XUs, ai grijă că a rămas singurul! Max, ai Xbox One pornit? Că mi-arată că te joci Forza! Da! La mine Xbox One-ul tot timpul e pornit! Rămâne pornit permanent! De-aia!
ce faci live? Astăzi e ziua mea. Bă, la mulți ani. La mulți ani dacă e, dacă e ziua ta. 992.118 abonați. Voi sunteți normal că voi vă imaginați că aveam 990.000 când am pornit live-ul ăsta. Deci am făcut, cât am făcut? 2000 de abonați pe live-ul ăsta? What? De ce rămâne pornit? Păi el rămâne într-o fel de stadiu de ăla gen de adormire, știi? Ție tot îți arată că eu mă joc Forza pe Xbox One, dar el practic nu e pornit propriu zis. Eu când apăs pe butonul de la controller, atunci el pornește și mă bagă în joc, dar el tot îți arată că eu mă joc acum, știi? Max, ziua mea e de Halloween. Bă, e asta o chestie. Spune-i la mulți ani, la mulți ani. La 1 milion de abonați o să ne zici cum te cheam. Păi, credeam că e logic, nu? Max, la Maximilian. Credeam că e o chestie logică. Bun, hai să vedem. Ne urcăm în mașină. Ne urcăm în mașină repede, repejor. Bă, nu vă urcați cu mine în mașină, mă. Ce volan ai, Max? Bă, am un Logitech. Am același Logitech pe care l-are și Mihai. E un Logitech destul de șmecher. Dar nu m-am jucat, n-am avut timp să mă joc foarte mult cu el, din păcate. Fai de capul meu ce e acolo. Faza e că trag ăștia ca nebunii cu rachete și nu prea ai timp să ajungi. Fuck. No, nu, Edion, nu mă împinge, Edion. Că trag băieții cu rachete, trebuie să am grijă în ce parte trag. Aoleu, aoleu, nu, nu, da, nenă! Trebuie să-mi schimb mașina, nu! Schimbă mașina repede. S-a deja luat fum. E mișto că insurgentul nu bubuie atât de rapid, știi, pe când astea bubuie destul de, rapid și rundele nu durează mult. Bă, fiecare trebuie să-și ia mașina lui ca să avem mai multe șanse. Dacă vă urcați în aceeași mașină, practic vă pierdeți din șanse, vă pierdeți din șansele echipei. A, du-te, bă, atâta ghinion să-mi cadă recul ăsta în față. Trebuie să fac din nou săritura. Mai e vreo unul sus acolo? Mai e... cine mai e? Mai e unul singur, unde e? Bă, l-a picat jos? Nu puteți pice sus. Unde e, mă, ăla? A, e tot sus, mă. Ai! Aha, ce frumos! Mi-a plăcut asta. Mi-a plăcut asta. Direct în mufă i-am dat-o. Mam. Frumos. Direct în mufă. Bum. Uite așa intra. Bam. Fai de capul meu cum s-a dus. Fai de capul meu cum s-a dus. Bun. Hai să vedem. Bă, nu știu cine o să câștige meciul ăsta, sincer să fiu, pentru că am pus 4 runde, dar nu știu acum cine o să câștige. Nu știu, rămâne de văzut. Și după ce terminăm misiunea asta, o să trebuiască să dați free roam, ca să ne dăm din nou un free roam, ca să ne mai jucăm un free roam puțin și pe aia să ne alegem altă misiune de acolo, da? Deci ce, te-am omorât? Păi, așa, aia e misiunea. Adică, aia e misiunea. Aia trebuia să fac. Bun, hai să... mi-au lăsat... aoleu, săracu, a căzut. Trageți în ei, nu-i lăsați. Trageți deja. Deja trageți. Vezi că ăștia vin. Vai de capul meu. Nu! Ce varză a fost acolo! Ce vărzuc a fost acolo! Nu se poate așa ceva. Față că... cred totuși că platforma asta trebuia să fie un pic mai mare, știi? Bă, Ender King, nu te omor doar pe tine. Cred că am omorât un singur om până acum, dar s-a nimerit să fii tu. Cred că platforma asta trebuie să fie un pic mai mare, pentru că e destul de înghesuit, știi? Și chiar dacă nu vine nicio mașină sau ceva de genul ăsta, tot ai șansa să pici sau să te omor cu ceilalți, pentru că ceilalți trag lângă tine și explozia te poate arunca. Te poate catapulta, ce cred eu că e o problemă. Dar cred că asta e ultima rundă din misiune. Posibil să fie ultima rundă. Ia să vedem. Vai, vai ce l-a călcat pe cap. Dar e bine, e în regulă încă, n-am murit. Da, știu că asta n-ai ce să faci.
când se bagă cineva în față, dar nu e nici vina lor pentru că e aglomerată rău de tot platforma asta. Cred că misiunea mergem cu mai puțini oameni mai bine, dar totuși e destul de distractivă și așa. Uite, vezi, asta e problema, când cineva trage și mașina aia vine exact acolo, știi? Max, tu cât timp ai Xbox One Live sau ce? N-am înțeles foarte bine ce ai zis acolo. Max, cum pot să fac screenshot? Păi dacă ai jocul pe Steam, am impresia că e pe F12 și îți face screenshot automat. Mo56 a mai rămas în viață, azi vedea că reușește el să facă ceva împotriva șacalilor. Bă, nu știu ce să zic, e el contra 5? Da. Bă, uite mă că reușește să-i omoare, ești nebun. Se descurcă băiatul, se descurcă băiatul, s-ar putea să-i nimerească. Bă, e pe bine treaba, ia fii atent la faza asta, ia că se ferește, e ca în Matrix omul. Faza că, nu. No, cât de aproape era să... Bă, nene, dacă tipul ăsta reușea să supraviețuiască 3 minute, el ar fi câștigat runda. El ar fi câștigat runda, dar n-a mai apucat. Cred că asta e runda decisivă. Asta care urmează acum pentru că ne dă și 9 mașini. Dacă reușim să câștigăm runda... Că e runda 6. Deci, în principiu, au fost 3... Da, asta e a patra rundă. Asta este a patra rundă. Nu voi juca Forza pe live, nu. Nu voi juca pentru că v-am zis și în live-ul de ieri. Dacă vii să joci un joc de pe Xbox One sau ceva de genul ăsta, trebuie să faci un switch pe OBS și e mai complicat. Și dacă era să pornesc, să zic, live-ul pe Xbox One, da, dar așa nu. Nu vom juca pe live. Bun, hai mă să vedem. Am să vedem șmecheria. Intrăm aici fain frumos. Dăm vitezucă. Și vreau să mă duc direct în ei, frate. Nu mă interesează că îmi iau rachete multe. Direct în ei mă duc. Mamă! Eu v-am zis că mă duc în ei. Am vrut să fac așa un flip, știi? Să iau pe toți și să-i arunc afară. N-a funcționat exact cum mi-am imaginat eu. Dar, da... Hai că băieții sunt încă în viață. Au picat câțiva, cred. Dar nu suficienți. Ia să vedem. Câți mai sunt acolo sus? Bă, mai sunt doar 3, parcă? Cred că doar 3 mai sunt. Posibil ca băieții nu știu să aibă noroc să-i dea jos. Ia. Unul singur mai e. S-a urcat ăsta sus. E mort. E mort. E oh my god, bravo. Cred că e GG pentru noi. Cred că e GG pentru noi. Nu știu ce să zic. Live-ul a picat? Nu cred. Nu cred că a picat. Eu încă-l văd. Eu încă văd live-ul și nu e nicio problemă, deci... Totul e în regulă. Totul e în regulă pe live, din ce văd eu. Deci da. Bun, toată lumea să dea free roam. Ți-a picat ție? Ok. Dă-i refresh dacă ți-a picat. Toată lumea free mode. Toată lumea să dea free mode. Pentru că aș vrea să intrăm în free roam și să jucăm pe free roam, da? Deci cine dă free mode joacă cu noi pe sesiune, cine nu o să-l bage singur, probabil. Da, câine panda e doar la tine. Eu mă uit acum, adică gen am telefonul setat pe live și mă uit la el și e ok. Robert Infinite, te ador, Max. Bă, îți mulțumesc foarte mult. Free mode, toată lumea, free mode. Dacă vreți să jucați pe sesiune cu noi, free mode. Și vedem noi ce facem în cele ce urmează. În cele ce urmează, vedem noi ce facem. 27, 28, bă, uite, cam 27-28 de ani eram acum, nu? Câți oameni în cap pe Slasher? Pe Slasher cred că vreo 8. Cred că vreo 8 în total. Dacă nu am jocul pe Steam, cum pot face screenshot? Păi cred că poți să dai print screen și păi te duci în Paint și dai control V în Paint și îți dă paste acolo la screenshot. Știi, dacă nu ești pe Steam, nu prea poți să faci altfel, nu cred, decât dacă ai vreun program gen Fraps. Care la Fraps, da. Bun. Hai să vedem. Hai să vedem. Care-i trebușoara? Bă, suntem în momentul de față 992.000 de oameni și 176.000. 192.000, 176
de abonați. Vă mulțumesc din suflet celor care v-ați abonat până acum, pentru că unul la mână facem armata noastră infinită mai puternică, ne facem mai mulți, drumul spre un milion, da? Și în afară de chestia asta, bineînțeles, vom avea și veți avea și pe ecran, vă apare numele în colțul din dreapta în momentul în care vă abonați. Și bineînțeles, primiți și notificare. Bun, iată că ne-a băgat și pe sesiune. Cred că să ne dea pe toți aici pe aeroport, lângă baza militară, de fapt. Cream că suntem la aeroport, dar suntem lângă baza militară. Toată lumea e într-un singur loc. Ia uitați-vă cât sunt aici. Ho! Ia uite-mă pe băieți. Dar ce cu camionul ăsta aici? E un camion ciudat aici, de Forza Ancudo, ia uite-l. Max, poză, te rog frumos. Hai mă să facem o poză, vreți? Hai să facem o poză, vreți să facem poză? Aici. Mamă ce e aici. Stați așa o secundă. Să preserv. Fai de capul meu ce e aici. Poză? Meriwether, for all your private security needs. Hai să vedem. How can I help? Toată lumea poză? You have successfully booked an airstrike. Please drop a flare so the pilot knows where to target. Am dat un airstrike, dar nimeni nu știe că stream-ul are un delay mic. O să vedeți ce o să murim toți acum, fiți atenți. Ce mai tare chestie. Oh my god. Lol, frate. Deci l-am pus un airstrike acolo. Și eu am văzut fumul. Unii dintre voi poate v-ați dat seama din timp, dar da. Câine panda m-a omorât, o doamne. Câinele. Max, nu am apucat poza, unde ești? Bă, sunt aici pe autostradă, dacă vrei. Sunt aici pe autostradă, dacă te interesează. Dacă te interesează. Oulă. Mă, așa se trezează, mă. Ce faci tu acolo, mă? Mă, nene, mă. Bun. Fiți atenți la o chestie. Înainte să pornim, am un videoclip pe care vreau să-l postez pe canal. Este un videoclip un pic mai special. Și vreau să vă duceți acolo pe videoclipul respectiv și să lăsați și acolo un like. Dar stați așa o secundă. Am să pun așa ca să nu-mi dea kick de pe sesiune. Sper. Și am să pun în momentul de față un videoclip pe canal. Vreau toți să vă duceți la videoclipul respectiv pe care o să-l pun eu pe canal și să lăsați și acolo un like, aș aprecia foarte mult. Să vedem cam cât de repede putem să strângem like-uri acolo pe videoclipul ăla. Ce ziceți? Ce ziceți voi de chestia asta? Eu zic că e o idee bună. O să văd dacă am setat totul cum trebuie. Așa. Bun. Bam, bam, bam. Ok. Bun, și acum îl voi pune pe canal. Deci vreau să fiți pregătiți. Vreau să fiți pregătiți că voi pune acest videoclip pe canal. Videoclipul se numește Câștigă iteme și alte premii jucând. Deci, care e faza cu videoclipul ăsta? E un site care m-a sponsorizat. Uite, hai să scriu. Acest videoclip este sponsorizat. E un site care m-a sponsorizat pe mine. Să vă arăt site-ul. E un site mai special unde poți să joci CSGO, Paladins și tot felul de jocuri, cum te joci tu în mod normal, dar și să câștigi bani făcând chestia asta. Și o să-i dau acum pe public, la acest videoclip, l-am dat pe public, ia să mă uit și eu la el să văd dacă e în regulă. Am găsit la un nou video da, pe canal, de data asta butonul de like, vă mulțumim foarte mult pentru... Da. L-am pus pe canal, hai să vedem cam cât de repede se pot strânge o grămadă de like-uri acolo. Hai să vedem, oameni buni, putem face 7000 de like-uri? Putem face 7000 de like-uri pe acest videoclip? Hai să vedem dacă se poate acest număr de like-uri pe acest videoclip. Și dacă veniți de pe live, scrieți acolo și că ați venit de pe live, pentru că aș aprecia foarte mult să văd cine a venit de pe live și cine a primit notificarea în mod normal, da? De asemenea, dacă vă duceți pe linkul din descrierea acelui videoclip, vezi că e un bit.ly acolo, puteți să accesați site-ul ăsta unde puteți să faceți bănuți jucându-vă CSGO, Dota,
și diferite jocuri de genul ăsta, cum ar fi Paladins, și puteți să faceți bani doar intrând pe site-ul respectiv, da? Deci uite, o să vă pun link-ul, hai să pun link-ul și în live, ca să puteți să-l vedeți, pentru că mie mi s-a produs o interesant site-ul. Da, într-adevăr, site-ul m-a sponsorizat pe mine, ca să vi-l arăt, dar mi se pare super tare site-ul, așa că, uite, l-am pus și în live. Dacă dați un refresh la live, aveți link-ul în descrierea live-ului și puteți să intrați pe link-ul respectiv să-l vedeți, măcar. Da, să-l vedeți. Site-ul nu vă costă niciun ban ca să-l vedeți, deci mi se pare super ok. Și câștigați bani jucându-vă CSGO. Deci, care e faza la site-ul ăsta? În momentul în care tu te joci CSGO, te bagi acolo pe site și site-ul îți calculează cât de bine joci. Dacă tu, zic, te joci în jocurile tale de CSGO, dai multe headshot-uri, primești puncte. Cu punctele alea le transformi în bănuți, cu bănuții poți să-ți cumperi jocuri pe Steam sau diferite chestii. Deci mi se pare conceptul super unic și super tare. Dar e opțional dacă vreți să participați sau nu, dar v-am pus și link-ul în acest live, bineînțeles. O să mă uit imediat pe videoclipul ăla. Văd că e ceva haos acolo, așa că o să trebuiască să ne mutăm în GTA imediat. Ne mutăm imediat. Hopa, Alexandru, nu fi nebun. Ok, ne mutăm aici. Așa. Sărim aici. Hopa, așa. Pliosc, direct cu fața de asfalt. Și punem aici, uite, toată lumea o să vină încoace. Dar o să mă uit acum pe videoclipul respectiv. Ia să vedem. Deci videoclipul respectiv câștigă iteme și... Uite, deja 4.000 de like-uri, vă mulțumesc din suflet pentru acel număr imens de like-uri. Și, deci, mie mi se pare interesant pentru că e moca. Frate, deci nu trebuie să plătești nimic pe site-ul ăsta. Trebuie să vă zic că nu primesc bani dacă vă duceți pe link-ul ăla să vă uitați pe site. Deci nu primesc bani dacă vă uitați pe site-ul ăla. Dar site-ul m-a sponsorizat pe mine ca să vi-l arăt, da? Bun. De ce mi-ai închis ușa? Vreau să știu acum. S-am închis ușa? Nu știam că ți-am închis ușa, de unde să știu eu că ți-am închis ușa. Deci dacă intrați pe site, bine, o să puteți să vă uitați mai atenți pe videoclipul respectiv. Dar e mișto, e mișto. E mișto, uite, l-am arătat și lui pisica și chiar i s-a părut... Cu mine e filmat. Da, știu, dar zic, ți l-am arătat înainte să filmezi, da. Și ție ți s-a părut destul de interesant pentru că poți să faci bani jucând... Eu, uite, de exemplu, să zicem, GTA nu au băgat încă, dar să zicem dacă ar fi băgat. Zici, bă, dacă eu mă joc GTA și omor foarte mulți oameni, primesc bani pe fiecare kill. Și pe aia cu banii ei pot să-mi cumpăr jocuri pe Steam. Adică ce site ai mai văzut care te plătește când tu te joci oricum, că tu te joci oricum CSGO? Sau tu te joci oricum Paladins? Ei, acum cineva te va plăti că te joci, că oricum te joci. Da, dacă mori ți-a din bani. Dacă mori ți-a din banii pe care ți-a dat. Da. Adică tu nu trebuie să plătești niciun ban. Deci... Ce zicem aici? E free, frate, e gratuit. Ia uite, 4800 de like-uri, bă, forța noastră este foarte, foarte mare. Vă mulțumesc din suflet și am să vă dau câteva inimioare acum pe comentarii. Deci vă dau câteva inimioare pe comentarii, pe cei care au dat comentarii și like-uri la acest videoclip. Fiți atenți că vă dau inimioare multe. Inimioare. The fuck? Inimoare, dau inimoare. Ce? Cât arată în timp real. Abonații? Da, da, știu. E foarte frumos făcut. Trebuie să vă arăt și vouă chestia asta. Mi-am cumpărat un counter care arată abonați. Da, dar e o variantă foarte mișto. E... Nu e clasicul care... Adică e gen, îl pui pe masă și îți arată abonați în timp real, dar nu numai abonați. Și nu e... Să pui și radio, să scuți... Nu e ăla gălăgios mecanic, e full digital, conectat la internet tot timpul și poți să-l setezi să facă orice. Deci mi se pare super genial ăla, o să trebuia să vi-l arăt. Deci acum eu v-am pus link-ul către site-ul respectiv în descrierea live-ului. Dacă voi vreți să vă duceți pe site-ul ăla să vedeți cum e, personal mi s-a părut super tare și nu ai ce, adică e un site legit, la asta mă refer, e un site legit, adică chiar e pe bune. Așa că merită să vă duceți și știți cum zic eu la pariuri, merită să vă încercați norocul. Bă, n-ai ce noroc să-ți încerci, dacă joci bine te plătește bine, dacă nu te plătește mai prost, dar... De plătit tot o să te plătească, știi? Tot o să-ți dă niște bănuți. Dacă nu reușești să ajungi în clasamente și astea, nu o să te plătească nimic, asta e clar. Da. E de așteptat acest lucru.
dar tot mi se pare un lucru destul de bun, în opinia mea. Cu site-ul ăsta poate fac cadou vărului meu. Bă, faza e că uite, de exemplu, să zicem că tu te joci Paladins. Dacă câștigi un match, tu ții 50 de puncte. Dacă omori pe cineva, ții 10 puncte. Dacă dai headshot, ții 5 puncte. Dacă tu aduni toate punctele astea, tu cu punctele astea poți să-ți transformi punctele într-un card de Steam, de exemplu, să-ți iei un joc pe Steam. Sau poți să-ți transformi punctele într-un card de Paladins. Sau într-un card de League of Legends, să-ți iei iteme. Sau de pe Amazon. Sau de pe Amazon. Ceva, ce vrei tu. Și cu itemele astea, nu cu itemele, doamne, cu punctele astea, poate să și scadă, de exemplu, dacă mori, îți scade din punctele alea. Da, dacă mori. Dar faza care mi s-a părut foarte stranie e faptul că site-ul nu-și cere niciun ban și site-ul te plătește când tu te joci normal. Deci tu nu trebuie să te joci în meciurile lor speciale sau nimic de genul ăsta. Nu, pur și simplu, site... Sunt și unele cu bani, dar sunt și unele gratuite. Majoritatea-s gratuite, nici măcar nu trebuie să te duci pe alea cu bani. La alea cu bani câștigi mai mulți bani, dar la alea gratuite poți câștigi până la 20-30 droni chiar, din ce am văzut. Deci, na. Bine, se împarte la fiecare, de exemplu, dacă sunt, am impresia că sunt 10 premii per 30, dar tot îți costi ceva bani. Tot contează. Dacă tu te jucai acolo, e complet șmecher. E complet șmecheră chestia aia. Bun, ia să vedem noi. O să mă uit odată pe episodul respectiv. 5175.000 de like-uri. Bă, hai să vedem dacă pe videoclipul ăla putem să strângem peste 6.000 de like-uri. Eu zic că putem. Eu zic că e un videoclip super tare și că putem să facem acest lucru pentru că este forța armatei infinite. Forța noastră este cea mai puternică forță, oameni buni. Cea mai puternică forță. Nu există forță mai puternică. Forță mai puternică nu există de atât. Ia să vedem, o să mă uit acum pe videoclipul ăla să vă dau un refresh. Ia să vedem, 5200, deja 5200 de like-uri, foarte, foarte tare, bravo, bravo băieți. Ia uite, de pe live, citește numele, please, Silver again, Lady Boss. Bă, sunteți foarte mulți, aș vrea să vă citesc numele, dar știi, am făcut chestia cu abonații și cred eu că e ideea mai bună să vă apară numele direct, știi, pe live. Ia să mai dăm aici un refresh, 5300, bă, nu-mi dă kick, cred, pentru că mă tot omoară oamenii și astfel nu-mi iau kick de pe sesiune, știi? Bun, hai să vedem noi, bun, hai să ne întoarcem la GTA, și la stream-ul nostru, pentru că... Trebuia să ne mai băgăm în ceva misiuni, nu? Așa cred. Ați așa o secundă. O să, când vedeți că se blochează imaginea, se din cauza că eu dau alt tab. Deci asta e singura fază. Când se blochează imaginea, eu dau alt tab. Dar, da. Ok, am ieșit de aici, am intrat aici. Haideți să vedem, băieți. Hai să vedem. Gata, am intrat înapoi în GTA. Toată lumea e aici. Am nevoie de mașină să fug. Am nevoie... Oh! No! Ia mașina și fur... Nu, ia mea mașina, dă-te jos! Bă, du-te, bă, că vreau și eu să fur o mașină, du-te, bă, de aici. Vreau și eu să fur o mașină și... Se întâmplă chestia asta. Matei, ia-mă de aici, salvează-mă! Du-mă cât mai departe, Matei! Salvează-mă, please! Please, Arino! Help! Help me! Salverino, Teroghino. Repede, repede, dă-i viteză ca să scăpăm de ei, pentru că sunt în spatele nostru și ne urmăresc. Și vreau să scap de ei, vreau să ne ascundem. Hai repede să vedem dacă reușim să ne ascundem. Repede, fugi. Suntem în momentul de față 992.352 de abonați. Vă mulțumesc din suflet. Avem, bă, nu știu, s-ar putea să putem să facem 993.000 de abonați în live-ul ăsta? Oare? Eu cred că putem dacă... Cred că putem. Există o șansă, oameni buni, cu siguranță. O să mă duc eu după live-ul ăsta să vă dau inimioare. Dacă vă duceți pe videoclipul acolo, o să vă dau inimioare la toți. La toți, oameni. Zic prostii că n-am cum, sunteți peste 8.000 de oameni, aș sta o zi întreagă. Dar vă dau la cei care reușesc, la cei care apuc. Și oricum să știți că vă apreciez pe toți. Deci inimioara aia, ați văzut că eu mai dau la videoclipuri inimioare. Și alea le dau în general pe la top comenturi și comentariile care mi-mi plac.
care gen, am văzut un comentariu care, bă, chiar mi-a plăcut ce a zis sau chestii de genul ăsta. Dar dacă ar fi după mine și aș avea timpul disponibil, v-aș da la toți, știi? Chiar v-aș da la toți, aș sta să vă dau la toți inimioare, pentru că de ce nu? Stați așa o secundă să vedeți imaginea blocată, o secundă, pentru că trebuie să mă uit eu aici să văd dacă totul e în regulă. Bun, totul e perfect, totul e perfect, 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 intrăm înapoi în joc imediat. Imediat, imediat. Mich Dani has registered as a CEO. V-ați făcut CEO și de asta. Bă, noi am fugit. Cred că toată lumea vine după noi acum. Cred că asta o să se întâmple. O să înceapă să ne fugărească toți. Da, uite-i. Uite-i pe șacal cum vin. Mam. Frate, șacalii ăștia sunt niște șacali foarte șacali. Sunt niște șacali foarte șacali. Mamă, câtă lume. Uite cum vin și cu Hydre și cu tot. Toată lumea vine din partea aia de acolo, Doamne ferește. M-a întrebat cineva dacă mai jucăm și alte jocuri pe live. Bă, nu știu ce să zic. Momentan jucăm ăsta, GTA-ul, dar o să vedem. O să vedem, că nu închid live-ul acum în niciun caz, Doamne ferește. O să vedem, poate o să mai avem ocazia să mai jucăm și altceva pe live. Poate. Dar momentan ne jucăm Grand Theft. Grand Theft Auto. Bă, tipul ăsta m-a dus destul de departe și nu a reușit să ne prindă încă. Valeu! Cu ce a tras ăla? Nu știu, dar fugi. Fugi cât mai departe, că nu-i de bine. Fugi cât mai departe, că nu-i a bine ce se întâmplă în momentul de față. Vai! Vai de mine! Vai de mine ce se întâmplă în momentul de față, oameni buni. Fugi! Fugi, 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 fugi! În sfârșit am găsit! Nu, nu, nu! Fugi, fugi, că nu se poate așa ceva! Bagă viteză! O, Doamne! O, Doamne! Hai că n-au reușit să ne prindă! Nu o să reușească să ne prindă! Suntem mult prea rapidi și prea furioși ca să reușească ceva împotriva noastră. Suntem în regulă, suntem în regulă. Suntem bine de tot. Ia-mă și pe mine, zice Andy. Bă, momentan fug pentru că toată lumea mă fugărește pe sesiune. Dar încerc să mă ascund. Să văd dacă reușesc să mă ascund, nu știu. Sper. Hai, repede, repede, repede. Bagă viteză și dă-i tare. De ce nu merge să-ți dau invitație pe Social Club? Asta e problema și de asta nici nu pot să vă dau eu invite în joc, pentru că din cauza că au dat atâția de mulți oameni invite, din cauza că au fost atâția de mulți care au dat invite la mine pe Social Club, nu mai pot să dau acces, nu mai pot să dau, nici nu mai pot să primesc invitații. Înțelegeți la ce mă refer? E ciudat sistemul lor, ăsta de la GTA, dar da. Aș vrea să fac un fel de crew în care să vă bag pe toți. Pentru că acum, uite, de exemplu, nu am crew. Deci nu am unde să vă bag. Dacă vreau să joc împreună cu voi, nu am cum, decât dacă vă dați join unul de pe celălalt. Și asta e destul de, adică e un sistem, a funcționat ok până acum, dar ar trebui să existe un sistem un pic mai bun, cred eu. Bun, în momentul de față avem 992.000, 395.000 de abonați. Aproape ajungem la 992.000, 500.000, 500 de abonați. Deci aproape ne ajungem la jumătatea golului, pentru că zic că avem un gol acum de 993.000 de abonați. Dacă mai aveți prieteni care nu știu de canal poate sau care se joacă GTA și ar vrea să joace împreună cu noi, ar vrea să uite la live, dați share, dați-le și lor live-ul ăsta, spuneți-le și lor să se aboneze la canal ca să mărim familia noastră infinită. Mamă ce săritură. Edion killed the rival CEO. Bă, Edion ăsta tot se bate cu toată lumea. Fuck. V-am zis că Edion ăsta. Și el zicea că e bun. Că nu e rău. Bă, Edionule, ce rachetă ții tu acum? Boom, ia de aici tăticu, ia cu pâine. Bun, hai că l-am liniștit, i-am dat somnicu de la prânz. Și acum putem să ne luăm repede, repejor, mașinuța și să plecăm de aici, pentru că nu se mai poate, frate, așa ceva. Nu se mai poate așa ceva. Trebuie să-i dăm viteză. Aoleu, o hidră. Cui e hidra aia, nu știu. Bă, ăla zboară invers. Posibil să fie revoltatul? Posibil. Știu că revoltatul mergea așa cu hidra invers, dar posibil să fie și alți oameni, nu știu sigur.
Uite și zice The Maxi 7 is spectating you. Deci cred că cei care stau spectate se uită din se uită de acasă, nu de acasă, gen din apartament pe monitoarele alea. Cred că asta e. Max, mă știi când erai, mai știi când erai cu Pink pe Daisy și obolanii de câmp? Normal că știu. Practic, aia mi-a definit mie canalul. Șobolanii de câmp. Și de atunci am rămas un șobolan pe viață. Așa că, da. Normal că știu. Foarte puțini dintre voi cred că mai știu povestea cu șobolanii de câmp, știi? Pentru că sunt și foarte mulți oameni care sunt noi. Dar pe vremuri când mă jucam de zi, clanul meu pe de zi împreună cu Pink se numea Șobolanii de Câmp și de acolo a rămas emblema canalului un șobolan și de acolo a rămas bannerul canalului cu doi șobolani. Și chiar îmi zicea cineva, am primit un comentariu recent și zicea: Max, de ce nu mai schimbi bannerul și chestii de genul ăsta? Schimbă bannerul, schimbă avatarul. Frate, bannerul ăla e amintirea canalului, frate. Deci aia e ce mă definește pe mine. Aia nu o să se schimbe niciodată aproape. Deci bannerul ăla va rămâne pe viață. Pentru că aia, în opinia mea, este ceea ce definește canalul, da? Iar logo-ul cu șobolanul, ăla-i logo-ul meu, frate, ăla nu se schimbe niciodată. Așa că, da. Împreună suntem familia de șobolani. Împreună cu toții. Și, bineînțeles, am mai denumit familia noastră și familia infinită, pentru că suntem și infiniți, suntem Max Infinit și am zis că e și familia infinită, dar într-un fel mă simt și șobolan, așa, știi? Pentru că ne-a rămas numele de atunci cu șobolanii de câmp. Max urcă. Bă, stai să văd. Eu am aici ăsta. Am pus uitața să-mi iau buzzard oricând vrea mușchiul meu. Așa că pot să-mi iau un buzzarduț. Pot să-mi iau un buzzarduț. Gata, băieți. Aoleu. Krampus the Killer și Riseview. Ăștia nu vor să mă omoare. Oh, fuck. Sper că nu vor să mă omoare. Bă, nu trage. Nu trage, n-auzi? Îmi face bip, bip, bip. Sper că n-ai de gând să apeși click să mor, nu? Sper că n-ai de gând să tragi. Are cineva locul pe mine, frate? Nu știu care dintre ei. Se aude dun-na-na, dun-na-na. Dă-i repede, bine. Aoleo, iarăși are locul pe mine. E unul în spatele meu, dar nu știu care are loc pe mine, nu știu. Max, hai să mai jucăm challenge-ul ăla de făcut de parkour. Bă, hai să vedem o misiune. Hai să vedem o misiune de aia șmecheră. Știi ce o să jucăm? De fapt, nici eu nu știu ce o să jucăm. Stai să mă ridic cu elicopterul foarte sus. Să mă arunc cu parașuta, după aia o selectez misiunea. Vreau să fac asta, să mă ridic peste nori cu elicopterul și să ne aruncăm. Și după aia abia o să facem o misiune. Ați așa o secundă. Vreau să văd dacă reușesc să fac chestia asta. Peste nori. Ia să vedem, domnule, reușim să ne ridicăm peste nori sau nu? Uite așa. Opa, sus. Fără probleme. Fără griji. Totul fain și frumos. Bun. Sus de tot. Max, te rog. Ce mă rogi? Bun. Vrei să mergem în mină? În mină? Dar nu mai știu unde e mina aia, nu mai știu. Știți unde e mina? Haideți la mină, dar nu știu unde e mina. Ar fi interesant să intrăm toți în mina acolo. Unde era mina? Andy Mar și care mai zis de mină? Dacă știți voi, Alexandru, duceți-vă la mină. Toată lumea care știe mina, duceți-vă la mină pentru că vreau să mergem în mină. În mina aia bântuită. Hai să facem asta, frate. Cred că e o idee bună. Eu sunt... eu știu, vină la mine. Alexandru, hai să vedem unde e Alexandru. Andy, Răzvi... Mă uit acum după tine, Alexandru. Te văd unde ești. Hai să vedem, mina e în Los Santos. Da, păi suntem în Los Santos, dar gen, unde e? Unde e mina, mai exact? Știu și eu, păi haideți toată lumea care știe, haideți la mină.
Deci toți care știu, vă duceți la mine și după aia, dacă ați ajuns vreunul la mine, să-mi spuneți. Bă, nu trageți, mă. Care trageți, mă? Edion. Ok, fiți atenți. Toată lumea acum, fiți atenți, vă duceți aici pe online. Players. Îl căutați pe Edion. Uite așa. Edion, ia să vedem unde este Edion. Uite-l aici, da? Și dați kick. Kick. Toată lumea să-l voteze kick pe Edion, pentru că toată se... tot live-ul ăsta ne-a omorât. N-are nicio logică ce face el. I-am și zis de atâta ori, nu ne mai omoare. Dați-i kick cu toții ca să scăpăm de el. Și basta o să ne asigure că o să-i dea, că o să-l scoată afară din sesiune. Doamne ferește ce era aici. Deci toată lumea votați-l pe Edion kick. Și în misiuni să nu te mai văd, Edion. În misiune, dacă te văd, ți-ai kick de la mine, direct. Opa, stai bă, nu pleca. Bebe Mihai. Am intrat în mașina lui Bebe Mihai. Hai Bebe Mihai, dă-i drumul. Aș vrea să merg în mina abandonată, dar nu știu exact unde e. Stai așa cu o cauă. Stai cu o cauă, fii atent. Ia să vedem noi. Unde este, mă? Unde e mina aia? Mina abandonată. Mă uit acum și eu, îi caut locația la mina abandonată, stați așa. GTA Abandoned Mine. Gata frate, GTA Abandoned Mine, ia să vedem. GTA 5 Auto Find Abandoned Mine. Hai să vedem dacă ne dă o locație exactă pe hartă. Deci ne dă... E undeva... Ce tot faci ăsta, mă? E undeva, stai așa că am văzut în principiu unde e. E undeva pe aici. Deci de aici, undeva pe aici. Bebe Mihai, dă-i drumul până acolo. A ajuns cineva, cică. Andrei? Da, acolo e. Bebe Mihai, vezi că ai pe hartă, vezi că ai pe hartă unde e mina. Du-te după waypoint. Du-te după waypoint și ajungem la mina abandonată, să intrăm toți acolo. Hai mă frate să vedem mina abandonată. O să... N-am mai mers niciodată în grup în mina abandonată, deci o să fie interesant, probabil. Da, hai să vedem. De ce nu? Hai să mergem în mina abandonată. Hop și așa. Hop și așa și așa. Ia domnule, hai să vedem. Donșoara mină. Și că aici ar fi undeva. Aici e. Bravo. Nu vă omorâți între voi. A, da bă, uite aici. Hai să mergem. Oooo, cât de creepy e. Haideți toți înăuntru. Bă, zici că suntem în Outlast, ai nebunit la cap? Să nu trageți, să nu trageți, să nu trageți. Bă, a intrat cu mașina aici, cu mașina rachetelor. Și acum ce ai să faci? Ne sufli pe toți. Mă gândeam ca să se întâmple. Bă, mi-e frică pe aici. Păi și acum ce facem? Ne-ai blocat aici. A, ba, nu putem să sărim. Vai de capul meu, ce e aici în mină, fraților? Outlast în GTA? Da. Da, oameni buni, Outlast în GTA, doamne. Ia uite-te, frate, ce e aici, ești nebun. Ești nebun? Doamne, e nebunie curată. E nebunie curată. Nu știu unde mergem, sincer să fiu. Wow, ok. Ok, e o zonă acolo care e închisă, aparent. De pe hartă, pe mine sunt aici. Aia era un mesaj mai vechi. Bă, e interesantă locația. Oh my god, e creepy rău de tot. Suntem în mina aia din Outlast acum, oameni buni. Suntem în mina din Outlast.
Vreau să vă aduc aminte celor de pe stream, dacă nu v-ați abonat încă la canal, puteți să o faceți, aveți butonașul ăla roșu. Dacă e roșu, înseamnă că nu sunteți abonați și puteți să vă abonați. Și când vă abonați, vă apare numele pe ecran și în afară de asta să veți fi la curent de fiecare dată când facem live-uri, să știți 100% sigur când facem live-uri. Și veți putea juca și cu noi, bineînțeles. Hai pe aici, pe aici n-am fost, de zona asta de aici. Oh, tot așa o zonă închisă. Și că unde e intrarea? Pe cine mai știe? Ia vezi, poți să... Îi pare ca și cum ai putea să distrugi zona aia de acolo. Nu merge distrusă, nu merge... Nu cred că merge distrusă. Bă, nu vă bateți între voi. A, a pus C4 cineva, fac. Fugiți, a pus C4. Mam. Oh, shit, m-am dat cu capul de perete aici. Unde e ieșirea? Fugiți, ieșiți. Că bubuie! Băleu! Pică mina pe noi! Bă, ce e aici în mina? Ești nebun! Care ne vede aici zice că suntem nebuni. Deci care ne vede aici zice că suntem nebuni. Hai, hai, hai! Hai, hopa! Dă-i bătaie, dă-i bătaie, dă-i bătaie, dă-i bătaie! Hopa! Ce ai făcut, tătică? Edion, mai bine dacă ești sincer să fiu. Că n-ai făcut decât să ne omori. Adică, uite, ceilalți nu se omoară între ei. Sau că se omoară, se omoară din greșeală, dar nici chiar așa, frate, când ți s-a zis de 3 ori și după aia... M-am zis dacă accelerează asta. Fa, eram sigur, bă, de grecalcă pe toți. Mai ieși acum din mina asta, mai ieși din mina, na. Mai ieși din... Bă, oh my god. E, mai ușor, acum o să ne dea afară, din afara mini, mini, minei. Am ieșit mai ușor, oameni buni. Dar unde sunt toți? A, uite aici. Lasă că nu mai ești. Am ieșit. Ia uite-i mă, frate. Și poliția după ei, doamne. Eu am ieșit pentru că am explodat. A fost mai ușor. Hai să-i dăm un play job. Hai să-i dăm un... ce să facem noi, mă? Ce play job să facem? Rockstar recently created, bookmarked. Hai să-i dăm la bookmarked ce mai am eu aici. Da? Ce chestii mai am? Air Tunnel, Duke of Death Derby. Snipers vs. Avalanche. RPG vs. Everything Run, Alternate Death Run. Aș vrea un Death Run, ar fi mișto. Rifles vs. Planes, Railroad. Death Run, dar e de 18, mă uit pe una de 30 pe care să vă invit cu, pe toți. Nu mai vreau de alea gen Insurgent vs. nu știu ce, că ne-am jucat odată. Cars vs. Runners. Deci asta, unii vor trebui să fugă și alții au mașini, dar tot așa nu e cine știe ce. RPG vs. Flying Cars. Asta am făcut-o, Mario vs. Snipers. Water vs. Sniper, asta ne-a. Nici nu știe, Sniper vs. Super. Asta la Last Team Standing, dar hai să vedem la celelalte ce mai avem. Deci la Stand Traces, Black and Yellow Wild Card, Air Tunnel. Astea sunt curse normale, da. Deathmatch. Rare Vehicles. Asta ce că sunt cu vehicule de alea rare. Modded Job Wolf of Limp More. Modded Buy, așa. Astea sunt de alea modate. Dar de 8, vreau de 30. Nu, vreau de 30. Vreau joburi de 30. Naders vs. Snipers. No, nici asta nu vreau. Insane Modded Mission. Vreți să jucăm din nou pe asta cu elicopter? Hai să facem pe asta cu elicopterele alea mișto. Asta pentru cei care n-au văzut pe live-ul de aseară. Avem niște vehicule modate interesante. Dar o să dăm end condition all points, sudden death. The capture end once the scores are no longer tied. Da, am putea să facem asta. One round, two rounds. O să dăm o rundă. Sau două runde. Hai să dăm două runde. Confirm. Nu vreau curent, vreau să fie zi. O să fie morning. Weather așa. Și vă dau un invite la toți din sesiune. Să intrați cu noi. Dacă voi vreți să vedeți cum e misiunea.
O să avem și vaci și chestii pe misiunea asta, deci pentru cei care au văzut live-ul de ieri, știți bine ce nebunie am făcut pe live-ul de ieri. Deci, ce nebunii nebune, ca să zic așa. Și vă mulțumesc celor care v-ați abonat, pentru că în momentul de față suntem peste 992.540 de oameni pe canalul ăsta. Vă mulțumesc tuturor. 30 de ani în misiune. Bam, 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 îi dăm play. A, cred că l-am lăsat și pe Edion ăla din greșeală. Trebuia să-i dau kick. Da, data viitoare. Oricum aici n-ai cu ce să te bați, gen n-ai arme, din ce știu eu. Eu nu am văzut live-ul de ieri. Ok, păi dacă n-ai văzut live-ul de ieri, o să vezi acum. Pentru că este destul de tare. E destul de tare, frate. Hai, trebuie să... În 5 secunde. În 5 secunde pornește. Bă, a intrat pisica. Bă, tu când ai intrat? Bă, a intrat pisica cu noi în misiune. What the fuck? Când a intrat, frate? Ești nebun. Nici măcar n-am văzut-o. Scrie cineva acolo în chat. A intrat pisica. Zic, what the fuck? Ok. Deci, avem maimuțe. Avem maimuțe, avem de-aștia, avem mașini extraterestre. Da, avem vaci. Și avem elicoptere care ridică trenul sau diferite chestii. Și avioane de-alea foarte, foarte mari. Vreau pe ăsta că e roșu. Pe ăsta vreau eu să-l iau. Mergem în oraș cu ele, da? Deci mergem în oraș cu ele. Eu vreau să mergem în oraș, deci luați-vă și hai să mergem, uite, acolo. Nu știu dacă te lasă, nu știu dacă te lasă să ajungi până în oraș. Dar o să vedem. Dacă voi, da, nu știu, nici nu cred că o să avem timp, dar am vrut să vă arăt așa celor care n-ați văzut ieri elicopterele astea, pentru că mi se par absolut demențiale. Bine, sunt foarte grele și din cauza asta sunt mai lente. Dar astea în principiu poate să ridice trenul. Deci poate să ridice trenul cu totul. Cred că asta se întâmplă în single player totuși, pentru că în multiplayer nu se întâmplă. Nu trebuie să faci nimic în misiunea asta. Doar am vrut să vă arăt vehiculele speciale. Asta e tot. Deci asta este absolut tot din această misiune. Nu trebuie să faci misiunea propriu-zisă dacă nu vrei. Da, pisica e pe sesiune cu noi, aparent, dar ea nu a zis nimic, nici măcar un cuvințel. S-a ascuns în sesiune și abia când a început misiunea am observat-o. Din păcate, târziu, aș băga-o și pe ea pe Skype, da. E prea târziu, suntem deja în misiune. Edion. Bă, Edion, bă, nu știu ce să zic eu ție, nu prea am ce să-ți mai zic. Vreau să merg în oraș cu el, să văd dacă pot să ridic de la... Știți că era undeva, erau niște containere undeva pe aici, pe aici. Hai să vedem dacă reușim să ridicăm ceva containere de acolo. Pentru că știu că poți, în single player. Acum, nu știu dacă pe multiplayer se poate așa ceva, dar ar fi caterincă să încercăm. Și văd că ăsta care a făcut harta te lasă cumva să joci pe toată harta, cum, nu știu. Max, sper că mă ții minte. Bă, vă ții minte pe foarte mulți dintre voi. Majoritatea care sunteți aici acum sunteți de obicei pe live-uri, intrați pe live-uri, dar unii dintre voi sunteți mai noi, unii dintre voi sunteți mai vechi. Depinde. Max, cred că poți să ridici mașini cu aia. Mașini poți să ridici cu aia banana, știam, dar cu asta nu știu dacă poți să ridici mașini. Cu asta poți să... Ar trebui să poți să ridici containerele astea, uite, vezi? Pentru asta e făcut. Dar nu știu acum dacă te lasă în multiplayer să faci asta. Te vezi? Te duci așa la containere, te lași pe ele cu magnetul. Vezi? Ai un magnet acolo. Ei, și... După ce te-ai lăsat așa cu magnetul, poți să ridici. În principiu, în single player.
Aici multiplayer văd că nu te lasă, adică nu-mi dă nicio opțiune să fac chestia asta. Deși el se poziționează corect aici. Vezi? Că exact asta e, asta e toată ideea. Asta e toată ideea, să te poziționezi așa și să iei un container de ăsta și să-l muți dintr-o parte în alta. Vai de capul meu. Fa, eram foarte aproape să mor la faza aia. Oricum, 992.581 de abonați. Vă mulțumesc din suflet celor care v-ați abonat la canal. Bă, poate reușim să facem 993.000, nu știu ce să zic. E o șansă, dar nu știu ce să zic. Posibil. Există o posibilitate. O posibilitate oarecare. Max, eu te-am scos din house-ul ăla cu curuma în live-ul ăsta. Ah, da, țin minte. Țin minte. Pe unii dintre voi, vă țin minte în momentul în care voi faceți diferite chestii. De exemplu, pe Revoltatul, îl țin minte în momentul în care el tot timpul merge cu... merge invers aia cum îi zice, cu Hydra. Și îl țin minte din cauza asta, știi? Într-un fel l-am... am ținut minte chestia asta ce a făcut. Și a fost destul de interesant, dar... da, fiecare vă țin minte pentru motive diferite. Mouo 56, da, te țin minte și pe tine. Pe Dion îl țin minte că vă omoară pe toți. Nu e un motiv bun să-l țin minte, dar îl țin minte. Edward Boss 1234, 03 Mircea. Mă țin minte că am fumat la tine mașină, zice Mircea. Mircea, te țin minte, am vrut să te dau jos din mașină, dar te țin minte. Răzvio și pe tine te țin minte. Kiduro, aoleo, Sir Hiton îl țin minte că tot timpul încearcă și el ceva aici, dar nu prea iese. The Ender King și pe tine te știu. Animale în GTA Online, da, animale în GTA Online, îți vine să crezi? BB12 Mihai Malsămină, Alexandru 712, da, te țin și pe tine minte. Krampus the Killer, bă, îți recunosc numele. Andy Mar și pe Andy Mar îl știu. Ia să vedem cine mai e aici cu noi. Pe pisica, nu știu dacă o știu. Nu știu dacă știu, cine o fi pisica mea, nu știu. Radu Tudor 2006, da, Kiduro, acum sincer, ai mai văzut numele meu? Am mai fost și pe alte sesiuni. Bă, să știi că îți recunosc, adică recunosc numele. Dar unii dintre voi aveți nume similare, știi? Bă, pe tine, Răzvi, nu știu de unde te țin minte, sincer, dar îți recunosc numele. La unii dintre voi vă recunosc numele, știi? La unii dintre voi vă recunosc numele, adică gen, recunosc că ai fost... ai venit să mă ajuți, parcă n-ai vrut să mă omori la un moment dat. Știi, aia a fost faza. Asta țin minte. Că toată lumea venea să mă omoare și tu erai, tu cu Gabi parcă, erați care veneați și nu m-ați omorât, știi? Oh, fuck. Hai pe OZN. Nu. Oh, nu. Moare motorul. Sus pe OZN. Hop. Hai. Ce părere aveți de parcarea mea pe OZN? Vă place? Vă place această parcare pe OZN? Eu zic că e super. E super, super această parcare. Este super, super de tot. What the fuck e aici, frate? Pisica, ia zi și mie. Tu ai videoclip pentru azi făcut? Vrei să ți-l pui? N-ai vizualizări că fac eu live? Da. Păi hai să vedem dacă reușim să strângem niște like-uri la tine, vrei? Da, de ce nu? Hai să vedem dacă reușim să îi strângem la pisica niște like-uri, să-i facem o surpriză. Și vreau ca toți de pe live să vă duceți la ea pe videoclip acum. Și uite, o să vă pun videoclipul în descriere. Să vă duceți pe videoclipul ei, să-i spuneți că sunteți de pe live. Nu, să-i scrieți Armata Infinită. Da? Ca să reprezentați Armata Infinită, să-i lăsați și un like dacă ați ajuns acolo la ea. Hai să vedem dacă reușim, o să vă pun link-ul în descriere la live.
Mamă, ce e aia, mă? Ce joc e ăla? Florile vrăjite. Prăjite? Da, prăjite. Florile prăjite, ai nebunit. Ok, fiți atenți că v-am pus videoclipul în descrierea live-ului. Dacă dați refresh la live, o să vedeți videoclipul pisicii. Duceți-vă să-i dați și acolo un like. Hai să vedem dacă puteți să-i strângeți și vreo 4000 de like-uri așa. Eu cred că ar fi o surpriză plăcută pentru ea, zic eu. Și să vedem dacă... Armata infinită, uite câtă armată e aici, frate. Uite câtă armată s-a dus pe videoclipul respectiv. Bă, sunteți cei mai tari, frate. Sunteți cei mai tari. 1261 de like-uri. Am o să vedem. Armata noastră poate mai mult de atât, zic eu. Deci armata noastră poate mai mult decât atât. Zic eu că e o armată forțoasă, cu multă forță și nebunie. Și ai nevoie și o doză de nebunie acolo dacă vrei să fii, să fii cu forță. Dacă vrei poză, stai așa că o să-mi dropez eu caracterul. O să-mi dropez eu caracterul jos de tot, de pe OZN. Ca să venim să faceți niște poze dacă vreți în joc. Hopaș. Și hai să ne uităm pe videoclipul pisicii, ia să vedem. 2600 de like-uri, foarte tare. Amă, putem 4000, frate, că suntem forțoși. Suntem forțoși. Ia să vedem din nou ce se mai poate aici. 2800 de like-uri. Se poate. Se poate. 2800 de like-uri, 2900 de like-uri. Ușor, știi? Ușor se strâng. Hai că eu mă uit aici în continuare să vedem. Care-i trebușoara. Aici puteți să veniți dacă vreți să facem o poză împreună. Da. Puteți să veniți voi dacă vreți să facem o poză. Mamă, frate, dar nu vă urcați, mă, nu vă omorâți, ca să putem să stăm aici, să facem poze și chestii și nebunii. Ce ciudat face mașinăria aia, ia să vedem, o să mai dau un refresh acum. 3200 de like-uri, încă puțin și facem 4000 de like-uri la pisica acolo. Zic eu că se poate și că putem să facem acest lucru pentru ea. O mică surprizică așa de weekend. Salarmata infinită, what? Salarmata? Ok, Salarmata infinită aparent. 3319, ok. Sună bine. Hai, încă puțin și vom reuși, oameni buni. Încă puțin și vom reuși. Ziceți-i de curse. Bă, curse nu o să facem în live-ul ăsta. O să facem poate în următoarele live-uri și chestii de genul ăsta, dar o să facem. Așa, ia să vedem. Mamă, câtă lume s-a dus acolo. Bă, deci dacă dați refresh la live, acum veți vedea videoclipul pisicii în descriere și veți putea să vă duceți acolo. Max dai key Steam random. Ce? N-am de unde. Dar poate, dacă o să am, poate o să dau. Habar n-am. Băi, interesant jocul ăsta pe care l-ai făcut tu. Adică tu trebuie să faci ceva poțiuni, văd aici, nu? Băi, e chiar tare, pe bune. Și e gratuit? Da. Super. 3520 de like-uri. Încă 500 de like-uri la pisica și putem să strângem. Pentru că armata noastră e puternică, frate. E puternică. Adică ne-am strâns astăzi 992.000 de abonați. Ce mai vrei, frate, mai mult? Ce mai vrei? Armata noastră crește în fiecare zi. Și în fiecare zi vom face chestii interesante. În fiecare zi vom face jocuri interesante. Și ne vom distra împreună, pentru că până la urmă asta e toată ideea, da? Să ne distrăm împreună, să fie distractiv pentru toată lumea. M-am urcat aici, dar m-a dat jos cineva. Bă, dă-mi-l mie. No, a plecat. Fuck. Stai dacă pot să îl fur. Îl fur? No. Câtă lume e aici, frate? Îi fur mașina lui Mircea. Mircea, îmi pare rău, dar e mașina mea acum. Oh. Gata, am furat-o. Ați mai văzut mașinile astea de poliție? Sunt mașinile de la începutul jocului. Deci sunt mașinile de la începutul jocului. Și nu le poți lua în GTA Online de obicei, dar în misiunea asta le poți. Halo, e cineva cu mine în mașină, Matei.
Matei, cum ai intrat cu mine în mașină? Stai așa. Aaa, în joc. Ce ai tu acolo, ia? Ai ceva interesant acolo? Nu. Dar vezi că ți-o... A? Unde mă, că nu te văd? A, te-am văzut. Da, așa că vine acum. Nu știu ce e acolo. Stai. Stai așa că-s pe drum. E un avion mare. A, poți să intri în el că-i bubuit? Stai că mă împing ăștia de... Aoleu. Poți să intri cu mașina, oare? Lol, uite-te câtă lume e aici. Lol, dar cum ai intrat acolo? Încerc. Încerc să mă... A, m-am urcat. Lol, cât de mare ești, nebun. Și o scară acolo, pentru ce e scara aia? Lol, cât de șmecher e. Frate, dar e șmecher rău de tot aici. Să-ți dai seama să zbori nebunia asta pe cer? Mamă. Ia zi-mi câte like-uri la pisica. 3700, încă puțin, încă puțin și putem să-i facem și pisicii 4000 de like-uri să fie și ea bucuroasă astăzi. Pe videoclipul respectiv. Bă, uite-te cât, uite-te cum suntem aici ca nebunii. Uite-te cum suntem aici ca nebunii. Haideți, băieți. Haideți, băieți. A, s-a terminat misiunea pentru că a făcut cineva punctele alea, gen, știi? Că, de fapt, e o misiune la mijloc, poți să faci punctele respective. Bă, oricum, a fost destul de distractiv. Eu cred că vom pune punct acestui live aici, pentru că cred că facem de 3 ore deja. Facem de 3 ore și trebuie să mergem și noi să mâncăm ceva și chestii de genul ăsta, dar a fost un live super distractiv. Vă mulțumesc celor care au venit pe live să vă uitați, vă mulțumesc celor care v-ați abonat la canal. Rămâneți să abonați pentru că o să fie super tare zile ce urmează și bineînțeles și astăzi. De asemenea, vă mulțumesc celor care au fost în joc alături de noi și s-au jucat pentru că ne-am distrat împreună, asta e cea mai important, ne-am putut să ne distrăm împreună. Nu uitați că eu pe canal am postat un videoclip cum să câștigi niște iteme și alte premii jucând de jocurile pe care deja le joci, un videoclip sponsorizat. Vreau să vă atrag atenția că este sponsorizat. Și da, ăsta a fost live-ul de azi. O să vedem, poate o să mai facem live-uri. Poate să mai facem chiar azi, habar n-am. Nu știu, o să vedem. Momentan nu vă promit nimic pentru că nu știu ce o să se întâmple. Live-urile, ați văzut, la mine cel puțin live-urile nu au un program exact pentru că nu știu. Nu știu, le fac aleatoriu, le fac la întâmplare, dar le fac pentru că mă distrez alături de voi. Oricum, dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, dacă nu v-ați abonat încă, să vă abonați și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!